Buonasera! Când ești doctor în medicină, ești tare, a? Dottore! Hai, dottore, să facem vezica urinară, da? Continuăm capitolul de urologie și vedem că vezica este un organ muscular cavitar ale cărui funcții sunt depozitarea urinii și apoi evacuarea acesteia. Ieșim de pe celelalte și vedem că când este goală, vezica urinară se află chiar în spatele simfizei pubiene, da? Dar pe măsură ce se umple, porțiunea sa superioară protuzează spre cavitatea peritoneală și poate fi adesea palpată suprapubian, da? Deci, inițial în spatele simfizei pubiene, pe măsură ce se umple, da, se duce spre cavitatea peritoneală, ca și cum ar pluti, să spunem așa, și poate fi adesea palpată suprapubian. Este căptușită de un epiteliu de tranziție dispus pe un strat de țesut conjunctiv, atenție, elastic, numit lamina propria. Da? Deci ea pe interior are un epiteliu de tranziție pe un strat de țesut conjunctiv numit lamina propria. Da? Vedem că mușchiul corpului vezicii urinare sau de trusorul este compus din fascicule de mușchi netede intercalate, fără delimitarea unor stricturi distincte. Da? Deci mușchiul numit și de trusor este compus din mai multe fascicule de mușchi netede, atenție, intercalate, dar fără delimitarea unor structuri distincte. Singura excepție, da, o face trigonul vezical, care este o zonă triunghiulară situată între orificiile, da, ureterale și deschiderea uretrei. Da, deci foarte, foarte important, trigonul vezical, da, este o zonă triunghiulară între orificiile ureterale și deschiderea uretrei. În această zonă, peretele muscular, atenție, are două straturi, unul superficial care fuzionează, atenție, cu musculatura ureterală, da? Deci se unește cu cele ale ureterelor și un strat mai profund care nu se va distinge de detrusor. Deși doar porțiunea superioară, atenție, cea mai întinsă a vezicii urinare, este acoperită cu peritoneu, întreaga vezică este înconjurată de fascia pelvină, deci foarte, foarte important, da? Deși porțiunea este cea superioară, este acoperită cu peritoneu, ea este totuși înconjurată, da, de fascia pelvină. De asemenea, știm că vezica este ferm atașată de fața posterioară a pubelui, da, a osului pubian, prin condensări ale acestei fascii pelvine, da, ține minte, formează ligamentele puboprostatice, da, la bărbați și ligamentele pubovezicale la femei, da? Deci foarte, foarte important, puboprostatice, atenție, la bărbați, ligamente pubovezicale la femei. Ligamentul umbilical median, care este o rămășiță fibrotică a uracăi, fixează vezica de peretele abdominal anterior. Da? Deci se prinde sus de peretele abdominal anterior prin acest ligament umbilical median. Atenție! Condensarea fasciei pelvine, da, în aceste ligamente, da, în partea dorsolaterală, atenție, a vezicii, da, deci pe lateral și posterior, are un rol de ancoră, da, și de conduct neurovascular. Foarte, foarte mare atenție. Atenție, toată vascularizația este asigurată din ramuri ale arterei hipogastrice, da, artere vezicale superioare, medii și inferioare. Da? Deci avem artere ale vezicii superioare, medii și inferioare din artera hipogastrică, iar la femeie avem, da, vascularizația asigurată și de arterele vaginale și uterine. Da? Deci pe lângă aceste vezicale, da, din hipogastrică avem și artere vaginale și uterine. Atenție, vezica este înconjurată de un plex bogat venos care drenează, bineînțeles, în venele omonime, da, în venele hipogastrice. Sistemul limfatic al ei drenează spre ganglionii limfatici iliaci externi, hipogastrici, comuni iliaci, da, și sacrali. Deci foarte important, 4 grupuri ganglionare. Da, deci, repet, ganglioni limfatici, iliaci externi, hipogastrici, iliaci comuni și sacrali. Aici putem vedea, da, trigonul vezical, deci aici avem deschiderile, da, ureterelor și aici se formează, da, între ele și, da,
până la nivelul detrusorului, da? Vedem că avem acest trigon, da? Care este format din fibrele musculare. Da, putem vedea aici, da, deschiderea uretrei și cele două orificii ureterale care formează acest trigon. Bun. Mergem mai departe, da, sper că nu e nimic de neînțeles aici, da, foarte mare atenție, da, la fascia pelvină, care, da, știm că se condensează anterior, atenție, da, aceste ligamente puboprostatice și pubovezicale la femei, da, atenție, ele se condensează anterior de vezică, da, dar se atașează la fața posterioară a pubelui, da, bun. Continuăm prin evaluare și vedem evaluarea endoscopică, care se numește cistouretroscopie, da? Deci, cistouretroscopia. Vedem că vezica urinară și uretra sunt evaluate endoscopic cu ajutorul cistoscoapelor flexibile sau rigide. Acestea conțin un sistem de fibră optică cu lentile pentru vizualizare, o sursă de lumină și canale de lucru pentru instrumente, catetere și lichide de irigație. De asemenea, vedem că cistoscopul rigid este format dintr-un telescop, o piesă intermediară, da, și o teacă disponibilă în diferite dimensiuni care conțin canale de intrare și ieșire pentru irigație, da, deci această teacă. Piesa intermediară, da, formează o conexiune etanșă între teacă și, da, telescop. Deci telescopul și teaca sunt conectate de această piesă intermediară, da, și poate avea unul sau două canale de lucru pentru introducerea de instrumente, catetere sau electrozi. Da, această piesă intermediară, da, poate avea unul sau două canale pentru a introduce instrumente și așa mai departe. Telescoapele, atenție, variază în funcție de unghiurile de vizionare, care pot fi de la 0 grade, care vede drept înainte, până la 120 de grade, da, adică va vedea retro, cumva în spate. Bun. Cistoscoapele flexibile, ele au un vârf mobil care permite examinarea vezicii urinare. Da? Deci acest cistoscop rigid, da, am zis că are telescop pe care vedem și în funcție de unghiul de vizualizare poate fi 0 sau 120, da, variază, mă rog, sunt mai multe unghiuri. Piesa intermediară pe care putem băga, da, tot felul de instrumente și teaca, da, care conține canalele de ieșire și intrare, bineînțeles, pentru irigație, da? Deci prin teacă se face irigația. Bun. Cistoscopia trebuie efectuată cu multă atenție, foarte important, pentru a evita supradistensia vezicii. Da? Deci trebuie să avem foarte mare grijă să nu supradestindem vezica. Bun. Întreaga mucoasă a vezicii urinare este examinată, da, pentru a decela modificări de relief, tumori, leziuni sau vascularizație, atenție, anormală. Ce putem observa? Păi putem observa trabecule, da, ale peretelui vezicii, adică formarea benzilor de țesut muscular. Putem vedea prezența celulelor, da, care sunt sub formă de mici diverticuli care încă nu au protruzionat dincolo de peretele vezicii urinare și, bineînțeles, prezența diverticulilor. Da? Deci putem vedea celule, adică niște mici diverticuli care încă n-au protruzionat. Putem vedea diverticul, da? Deci aceste celule, asta este vezica, asta e interiorul, opa. Da, și sunt așa, sunt niște mici pete care par, dacă ar vrea, da, ar vrea să protuzioneze. Da? Când diverticulii sunt, știm ce sunt, da, sunt prezenți acolo. Da, deci putem vedea trabecule ale peretelui, putem vedea celule, putem vedea diverticuli. De asemenea, sunt verificate și urmărite poziția și configurația orificiilor ureterale, culoarea urinii evacuate din ureter în vezică, da? Pentru a vedea dacă avem o hematurie exteriorizată prin orificiul ureteral, colul vezicii urinare, bineînțeles, și este evaluat din punct de vedere al contractilității. Putem vedea loja prostatică pentru leziuni ale mucoasei și pentru obstrucții anatomice, da? Prin țesut prostatic și putem vedea, bineînțeles, uretra pentru stricturi, leziuni sau tumori. Da? Deci leziuni ale mucoasei, stricturi sau tumori. Bun, da? Deci asta este cistoscopia. Da? Cistoscope, am zis că avem
flexibile, am zis că avem rigide. Pielografia retrogradă, atenție, poate de asemenea fi realizată prin intermediul unui cistoscop cu inserția unui cateter, atenție, în orificiul ureteral și injectarea unei substanțe de contrast în vederea evaluării anatomiei ureterale și renale. Da? Deci noi introducem cistoscopul, introducem un cateter prin acesta, da? Și printr-un orificiu ureteral injectăm substanță de contrast și, bineînțeles, vedem, da, ureterele, da? Pielografie retrogradă, da? Deci pe partea opusă, da? Invers venind. Da? Deci nu venim pe sensul lor anatomic, venim retrograd și injectăm și vedem, da, anatomia ureterală și renală, da? Deci foarte important, se poate face cu ajutorul cistouretroscopiei. Și vedem că, deși cistoscopia oferă informații privind anatomia tractului urinar inferior, capacitatea sa de a evalua totuși tractul urinar superior, vrea să zic aici, este extrem de limitată, da? Deci putem vedea, sau nu, deși cistoscopia oferă informații privind anatomia, tractului urinar inferior, deci privind anatomia, capacitatea sa de a evalua funcția este extrem de limitată. Ok, deci vede bine, deci prin cistoscopie putem vedea bine anatomia tractului urinar inferior, dar capacitatea sa de a evalua funcția este extrem de limitată. Bun, și de asta o să facem și vedem acum evaluările urodinamice, da? Deci trecem mai departe, da? Am terminat cu endoscopia vorbind de cistouretroscopie, da? Și vom discuta în continuare despre evaluarea urodinamică. Bun, și la această evaluare urodinamică vedem că ea constă într-un ansamblu de teste care analizează funcțiile de rezervor, da? Și de micțiune ale tractului urinar inferior. Da? Deci vedem funcțiile de rezervor și de micțiune ale tractului urinar inferior prin aceste, da, evaluări urodinamice. Și ce înseamnă aceste teste urodinamice? Ce includ ele? Păi avem volumul de urină reziduală postmicțională sau PVR, da? Deci câtă urină va rămâne după ce micționăm? Avem cistometrograma, atenție, da? Avem un debit minar sau testul Uroflow. Avem profilul presiunii uretrale. Avem chiar și o electromiografie sfincteriană, da? Pentru sfincterul vezicii. Și avem o cistografie fluoroscopică, atenție, da? Deci o endoscopie cu fluoroscopie, îmi cer scuze. Da? Și hai să vedem ce sunt fiecare în parte. Volumul de urină rezidual micțional, da? Este volumul de urină restant în vezică după micțiune, da? O modalitate de a măsura acest volum de urină restant este cateterizarea vezicii urinare imediat după micțiune și înregistrarea cantității eliminate. Ecografia, atenție, este un test mai puțin invasiv, dar mai puțin precis, care poate fi de asemenea utilizat pentru a măsura acest volum de urină restant. Individul sănătos golește complet vezica urinară în timpul micțiunii și o cantitate semnificativă de urină reziduală apare atunci când există o obstrucție, atenție, în evacuarea vezicii urinare, un cistocel sau o vezică neurogenă, da? Deci nouă ne va rămâne, da, volum de urină restant când avem o obstrucție în evacuarea vezicii urinare, un cistocel sau o vezică neurogenă. Da, știm foarte bine că cistocelul este coborârea vezicii, da, prolapsul ei în vagin, da? Și vezica neurogenă, bineînțeles, o alterare a funcției vezicii. Bun. Ce este cistometrograma? Cistometrograma, deci am discutat, da, de acest volum de urină rezidual postmicțional. Bun. Continuăm, da, cu cistometrograma, care evaluează presiunile intravezicale în timpul umplerii și golirii. Da? Deci cistometrogramă îi vede presiunile când se umple și când se golește. Și ea măsoară și poate detecta senzația de a urina, capacitatea, complianța și presiunea de golire și contracțiile premature ale detrusorului. Da? Deci această metrogramă, da, a vezicii ne vede, da, când avem senzația de a urina, capacitatea, complianța și presiunea de golire și contracțiile premature ale detrusorului. Și ni se menționează că vezica normală
poate acumula un volum de până la 500 de ml, da? Între 350 și 500 de ml de urină, fără o creștere semnificativă a presiunii sau a se contracta detrusorul, da? Deci, fără o creștere semnificativă a presiunii sau a contracției. Nevoia de a urina este resimțită prima dată la un volum de 150-250 de ml de urină, da? Iar umplerea certă este sesizată la 350-450 de ml. Da? Deci foarte important. Noi simțim nevoia de a urina prima oară când avem în vezică între 150 și 250 de ml. Și ne dăm seama dacă avem o umplere certă între 350 și 450 de ml. Da? Bun. Da? Și momentan atât ni se spune, da, despre această tehnică. Bun, deci, repet, măsoară și detectează senzația de a urina, capacitatea, complianța și presiunea de golire a ei. Deci vedem ce capacitate are, cât de compliantă e și presiunea la care, da, se va goli și contracțiile premature ale detrusorului. Bun, mergem mai departe și discutăm despre debitul fluxului urinar. Da? Acest debit al fluxului urinar reprezintă, bineînțeles, volumul de urină eliminat prin uretră în unitatea de timp. În mod normal, valorile debitului se încadrează într-o curbă în formă de clopot, da? Începe, se mărește și la un moment dat scade, da? Exact fluxul urinar. Ei bine, la bărbați, valoarea maximă este între 20-25 de ml pe secundă, da? Deci ajunge la un vârf de 20-25 de ml pe secundă și la femei 20-30 de ml pe secundă. Da, bine, teoretic, asta e o valoare totală, da? Deci nu-i neapărat să fie, da, de peak flow în vârful ăsta, da? Aici poate să fie undeva la, nu știu, 10, aici 25, aici 40 poate, da? Și media undeva o să fie la 20-25, mă rog. Deci ideea e că valoarea maximă a debitului urinar la bărbați este 20-25 de ml pe secundă, la femei 20-30, atenție, ml pe secundă, da? Deci au un pic mai mult. Valorile duse ale debitului indică fie o obstrucție în calea evacuatorie a vezicii urinare, da? Fie o contractilitate diminuată a mușchiului detrusor. Înregistrarea, atenție, a presiunii uretrale, da? Deci mergem mai departe, cu acel profil al presiunii uretrale, presupune măsurarea presiunii intraluminale la nivelul uretrei, da? Deci, înregistrarea presiunii uretrale, exact ce semnifică, la ce se referă, măsoară presiunea intraluminală, da, în uretră. Electromiografia este utilizată pentru a evalua activitatea musculaturii, da, a sfincterului și în mod normal pe electromiografie activitatea sfincterului crește odată cu umplerea și scade chiar înainte de golire, da? Deci cu cât se umple, ea crește, da? Va evacua urina și apoi va scădea înainte de golire. Iar cistoscopia fluoroscopică, bineînțeles, permite vizualizarea colului vezical și a sfincterului și poate fi utilă pentru a diagnostica cistocelul, prolapsul vezical și refluxul vezico-ureteral. Da? Deci vedem dacă merge lichidul în sus pe uretere, vedem dacă avem un prolaps al vezicii sau un cistocel. Da? Bun. Și cu asta continuăm cu malformațiile congenitale. Atenție, da? Deci evaluarea urodinamică, am văzut, da? EMG, cistografie fluoroscopică, profilul presiunii uretrale, debitul, da, pe minut, testul Uroflow, cistometrograma cu toate acele lucruri și volumul de urină rezidual. Am văzut ce înseamnă fiecare, da? Și mergem mai departe la malformațiile congenitale și începem cu refluxul vezico-ureteral. Da, și vedem, da, prima malformație este refluxul vezico-ureteral, unde ni se spune că acest reflux vezico-ureteral, da, primar, atenție, este consecința unui traiect al ureterului intramural anormal de scurt. Da? Deci acel ureter intramural este anormal de scurt și cauza acestei anomalii este explicată prin faptul că în timpul dezvoltării embrionare mugurele ureteral se implantează lateral în peretele vezicii urinare. Și această malformație, bineînțeles, are ca rezultat un traiect ureteral intraparietal foarte scurt și compromite acea compresie, a ureterului intramural din timpul distensiei vezicii urinare. Da?
Deci dacă am văzut acolo cum noi aveam, da, prin submucoasă, da, un traiect destul de lung, da, ziceam că are în total 1,5 cm, prima parte, da, este prin muscular și apoi totul prin submucos. Ei bine, aici are un traiect mult mai scurt, nu se va comprima, da, suficient când se da, destinde vesica și, bineînțeles, vom avea un reflux prin orificiu. Bun. Și vedem că o astfel de variantă anatomică, o astfel de variantă, da, permite refluxul urinei potențial infectate, atenție, ducând în timp la o afectare renală. Și vedem că reacția inflamatorie rezultată provoacă leziuni tubulare permanente și pierderea funcției renale foarte, foarte important. Da? Deci va duce la afectare renală. Bun, și vedem că ni se spune că refluxul este clasificat astfel încât gradul acestuia să fie corelat cu posibilitatea remisiei spontane, da? Sau cu o afectare renală. Da? Și o să vedem că refluxul de grad mic, cum este gradul 1 și 2, se remite de obicei odată cu creșterea copilului și maturizarea juncțiunii ureterovezicale. Da? Deoarece în cazurile de reflux de grad mare, șansele de remisie spontană sunt reduse și există un risc crescut, atenție, de afectare renală, corecția chirurgicală va fi adesea necesară. Da, deci refluxul de grad mic, gradul 1 și 2 se remite când se maturează copilul, da, și se maturează juncțiunea uretrovezicală. Refluxul de grad mare, care poate, da, să dea o afectare renală și sunt șanse mici să se remită, va trebui corectat chirurgical. Și vedem că refluxul secundar poate apărea după, da? Deci noi aici am vorbit, da, de refluxul primar, da, cu traiectul anormal de scurt. Cel secundar apare după rezecția tumorilor din zona orificiului ureteral, incizia endoscopică a orificiului pentru extragerea calculilor, atenție, transplantul renal, da, cu reimplantarea probabilă a ureterului, da, acolo, și dilatarea orificiului ureteral dacă a fost făcută o ureteroscopie, atenție, da? Deci dacă s-a intrat atât de sus până pe ureter cu scopia, atunci, da, acesta va fi, bineînțeles, dilatat. Și vedem că refluxul secundar poate necesita în unele cazuri intervenție chirurgicală. Atenție, în timpul episoadelor de cistită, foarte important, se poate produce temporar reflux vezico-ureteral, care de obicei se remite odată cu dispariția inflamației. Bun, și aici în figură, da, putem vedea aspectul cistografiei micționale, da, și vedem gradul 1 până unde se duce, da, gradul 2, gradul 3, gradul 4 și gradul 5 cu dilatări, da, din ce în ce mai mari. Bun. Bun, și hai să vedem evaluarea clinică, da, pentru acest reflux. Am văzut aici, da, că avem grade diferite în funcție de aspectul cistografiei. Hai să vedem ce e această cistografie micțională. În primul rând, ni se spune că refluxul vezico-ureteral este adesea evidențiat cu ocazia investigațiilor pentru infecțiile de tract urinar. La copii, prevalența acestui reflux este invers proporțional cu vârsta, da, fiind diagnosticat la circa 29-50% dintre copiii evaluați pentru infecțiile de tract urinar. Am văzut aici în poză, da, cistografia micțională. Ei bine, aceasta este principala investigație pentru diagnosticul refluxului vezico-ureteral. Ce e ea? Ce e cistouretrografia micțională? După cum spune și numele, o să fie o uretrografie, da, și vedem că vezica urinară este umplută cu substanță de contrast, deci foarte important, da, de unde și numele, și se urmărește fluoroscopic prezența refluxului atunci când ea este în plentitudine și în timpul micțiunii. Da? Deci o umplem cu substanță de contrast și vom aștepta, bineînțeles, să ajungă la plenitudine și să înceapă micțiunea. Și atunci urmărim să vedem unde se duce și cât se duce, da, în sus urina, da, cu acea substanță de contrast. Vedem că ea poate fi efectuată imediat, ce se obține sterilizarea urinei după un episod de infecție. Și investigația poate fi efectuată și cu ajutorul unui radioizotop și se va numi cistografie cu radionuclid, care necesită o doză mai mică de iradiere și permite detectarea gradelor mici, atenție, de reflux vezico-ureteral. Totuși, decelarea detaliilor anatomice este inferioară celei obținute prin,
da, cistoretrografie micțională fluoroscopică, deci foarte, foarte important, grijă mare. Dacă e să vorbim de ecografie renală și UIV, repet, acel UIV, da, este radiografia, da, cu substanțe de contrast după 10 minute. Acestea ne vor evidenția dilatările tractului urinar superior, dar nu pot reprezenta unica metodă de diagnostic a refluxului. De asemenea, cistoscopia, atenție, nu este indicată de rutină la copiii cu reflux, da? Dar poate fi utilă în depistarea unor malformații anatomice. De exemplu, dacă avem un orificiu ureteral ectopic, da? Deci nu ne aruncăm să băgăm cistoscopul ăla, da? Să băgăm endoscopia pe puța copilului, da? Nu e neapărat să fie, da? Adică nu e indicată, dar poate fi utilă, da? Pentru a vedea malformații în vezică și așa mai departe. Bun, am văzut cum evaluăm. Hai să vedem cum tratăm acum. Bun, și vedem că scopul tratamentului refluxului, da, este prevenirea infecției și a afectării renale. Vedem că la copiii cu reflux, dar fără dilatarea ureterului, adică un reflux de gradul 1 sau 2, acesta se poate remite în 20-30% dintre cazuri la fiecare 2 ani de creștere a copilului. Da? Deci odată la 2 ani avem șansă de 20-30% să se remită. Da? Și 80% dintre pacienți ajung în cele din urmă la remisie completă. Tratamentul continuu, atenție, cu doze mici de antibiotic poate fi folosit pentru profilaxia infecției. Totuși, beneficiul tratamentului antibiotic profilactic rămâne, da, însă discutabil pentru prezervarea funcției renale. De asemenea, vedem, copilul trebuie monitorizat cu atenție prin efectuarea de uroculturi odată la câteva luni, cu ocazia fiecărui episod febril și în prezența unor simptome urinare. Da? Deci dacă copilașul are febră sau simptome urinare, trebuie să facem, da, aceste uroculturi pentru a vedea să nu cumva să avem o infecție. Bun, această cistourografie micțională, da? Retrogradă, pardon, da? Deci cistoretrografia micțională sau o cistografie cu radionuclizi ar trebui efectuată, atenție, anual, precum și o ecografie pentru depistarea ureterohidronefrozei sau sechelelor de la nivelul parenchimului renal. Da? Deci facem această cistografie micțională retrogradă, da? Sau cistografie cu radionuclid în fiecare an la copilaș, da? Precum și o ecografie ca să depistăm, da? Să nu aibă ureterohidronefroză sau sechele la nivelul parenchimului renal. Ține minte, vorbim, da, despre copilașii cu reflux de gradul 1-2. Pentru decelarea, atenție, unor cicatrici nou apărute la nivelul parenchimului renal, scintigrafia renală are o sensibilitate superioară ecografiei. Deci putem face o scintigrafie renală pentru a vedea modificările apărute la parenchimul renal. Da, știm foarte bine, scintigrafia se face, da, cu, da, radionuclid, da, cu substanță marcată, da, care se va atașa de anumite structuri ale parenchimului renal. Bun. De asemenea, creatinina serică urea, înălțimea, greutatea și tensiunea arterială ar trebui verificate anual. Da? Creatinina și urea, precum și tensiunea arterială, care ne sunt cumva marker, da, ai afectării renale și, bineînțeles, înălțimea și greutatea, să vedem vreun deficit de creștere al copilului sau să corelăm la anumite tabele. Bun. Da? Deci rămânem cu asta. Ca și prevenție, am zis, da, la refluxul de gradul 1 sau 2 și tot am continuat. Dacă este să vorbim de o corecție chirurgicală, da? Aceasta, bineînțeles, se va efectua la pacienții care au un grad mare al refluxului sau la care tratamentul medical a eșuat, fie printr-o lipsă a complianței, fie prin infecții repetate în profida profilaxiei sau printr-o diminuare a funcției renale, da? Deci, atenție, la pacienții cu grad mare, la care tratamentul a eșuat, fie au infecții repetate, fie, da, au o diminuare a funcției renale. Și vedem că ni se menționează despre niște obiective a reimplantării ureterovezicale, da? Probabil pentru cei cu reflux primar. Și vedem că alungirea porțiunii intramurale a ureterului de până la 4-5 ori diametrul acestuia, da? Deci ar trebui să fie alungită porțiunea de 4-5 ori diametrul lui, imobilizarea orificiului prin ancorarea acestuia la detrusorul subiacent, atenție, deci îl
da, ancorăm la detrusor, da, care se va încorda, bineînțeles, pentru a evacua urina și automat, da, va opri și refluxul, da, la orificiu și fixarea fixă și fermă a ureterului intramural de peretele vezical. Da, deci îl fixăm mai bine, da, în porțiunea intramurală de peretele vezical. Da, deci alungim porțiunea intramurală, imobilizăm orificiul și îl fixăm ferm intramural. Vedem că ni se spune că în cazurile cu reflux de grad mare asociat cu dilatarea importantă a ureterului, poate fi necesară, atenție, o plicaturare ureterală pentru reducerea diametrului înainte de reimplantare. Da? Deci e posibil să trebuiască să-l plicaturăm dacă avem un reflux atât de mare. Bun, ni se menționează și de o metodă de tratament, atenție, endoscopic al refluxului, care este reprezentată de injectarea unui copolimer dextranomer acid hialuronic, da? Care se numește deflux. Da? Deci scăpăm de flux, scăpăm de reflux. Da? Și acesta se injectează în peretele vezical subiacent orificiului ureteral. Da? Deci cumva sub orificiul ureteral se injectează acest copolimer. Și vedem că această procedură este efectuată pacienților în ambulator cu anestezie generală și în mod obișnuit durează mai puțin de 30 de minute. Da? Rezultatele preliminare au arătat că în cazul refluxului de grad 2-4, între 70 și 90% dintre pacienți s-au vindecat după o singură injecție. Da? De 70 și 91%. Că sunt importante procentele, că nu știm când primim, da? Deci, rezultatele preliminare, da, arată că refluxul de grad 2-4 în 70-91% dintre pacienți s-au vindecat după o singură injecție. Și vedem că deși această terapie emergentă ar sta la granița dintre, da, tratamentul antibiotic și chirurgia deschisă, ne lipsesc niște rezultate pe termen lung. Altă metodă de injectare, da, mai este injectarea transuretrală de colagen sau teflon în peretele vezical. Da, deci transuretral intrăm și injectăm colagen sau teflon în peretele vezical, atenție, în partea inferioară a orificiului ureteral. Deci se injectează în partea inferioară a orificiului, da? Am văzut că aici se injectează imediat subiacent orificiului, da? Bine, tot aceeași chestie, subiacent inferior, da? Deci se injectează cam în același loc și aceasta, da? Și vedem că este o metodă eficientă în cazurile moderate de reflux sau la cei la care reimplantarea a eșuat. Și vedem și că în cazul acestor intervenții endoscopice există temeri legate de migrarea particulelor injectate în alte zone, da? Cum ar fi creierul, plămânii sau ganglionii limfatici. Bun, mai departe vedem, când vorbim despre reimplantarea ureterovezicală, care se mai numește și ureterocistoneostomie, că există mai multe procedee care trebuie selectate în funcție de necesitățile și anatomia pacientului. Și vedem că ni se menționează, da, de niște proceduri aici. Și vedem că proceduri de avansare a ureterului, de exemplu tehnica Glenn Anderson, da, putem să ne gândim direct, da, la viața cu lui, unde aveam și un Glenn și un Anderson, da? Ne gândim că amândoi au probleme cu refluxul, da? Pot fi utilizate, deci aceste tehnici, da, Glenn Anderson, aceste proceduri, deci să avansăm ureterul, pot fi utilizate când orificiul ureteral se află într-o poziție suficient de înaltă și laterală, da? Astfel încât să permită realizarea unui tunel submucos suficient de lung, fără plasarea noului meat prea aproape de colul vezical. Da? Deci ar trebui să putem să facem aceste tehnici când avem, da, suficient de sus ureterele, cât să putem să facem, da, acel traiect nou, ca să nu îl ducem atât de aproape de colul vezical. Și vedem că abortul orificiului ureteral este transvezical, dar deci prin vezică intrăm și mucoasa adiacentă este incizionată circumferențial. Da, deci se taie mucoasa de jur împrejur. Da. Super. Deci se taie, se trage, vedem imediat. Bun.
Așa, și vedem că un stent este plasat în ureter și suturat la mucoasa de lângă meat. Da? Deci foarte important, abort transvezical, mucoasa adiacentă, da, care este incizată circumferențial și stentul este plasat în ureter și suturat la mucoasa de lângă meat. Da? Deci îl ducem mai aproape, da? Acesta este stentul, este suturat aici, da? E chiar, da, porțiunea de unde iese, da? Acel orificiu, da, ureteral. Bun. Și vedem, da? El este suficient de sus, e exact aici, da, în vârful trigonului unde ar trebui să fie. Nu este undeva aici sau aici. Da, se scoate, da, se taie, se pune stentul, se trage, da, în nou loc unde este făcut aici, da, și se suturează acest stent din vârful lui și vedem că avem un nou traiect, da, prin mucoasă, care ar trebui să fie suficient, da, ca să nu mai avem reflux. Dacă e să vorbim de altă procedură, se numește procedura Cohen, care este o tunelizare încrucișată, da, trigonală a ureterului, care poate fi folosit când spațiul dintre hiatusul ureteral și colul vezical este insuficient. Da? Deci foarte important, tunelizare încrucișată, trigonală a ureterului, când nu avem destul spațiu, da, între hiatusul pe unde este ureterul și colul vezical. Da? Deci când nu avem atâta loc ca aici, vom face ceva încrucișat. Ei, și vedem, da, una se trage într-o parte, una în altă parte, da? Deci foarte, foarte bine. Sau când e foarte mic trigonul, da, și n-am fi putut să-l facem aici, îl tragem frumos, unul ducem aici, unul ducem aici, da? Deci din locurile lor le ducem mult mai departe, da? Deci încrucișat. Aceasta se numește procedura Cohen și foarte, foarte importantă și ea. Da, și mai avem tehnica Politano-Leadbetter, care este folosită când este necesară o reintervenție, da? Ne gândim better, Leadbetter, da? Politano, ne gândim la un italian care știe să facă lucru mai bun și întreabă cine va lucra, domne, aici, că trebuie să reintervin, da? Deci tehnica Politano-Leadbetter este necesară când trebuie o reintervenție, atenție. Și vedem că, deși inițial era o procedură transvezicală, da? Adică se intra prin vezică, în prezent este cel mai frecvent folosită ca o procedură mixtă, transvezicală și extravezicală, da? În care ureterul este complet mobilizat din vezică, de se ia tot, se creează un tunel submucos cu plasarea noului hiatus superolateral, da? Vechiul hiatus este închis și noul orificiu este plasat mai aproape, atenție, de colul vezical. Ulterior, ureterul este introdus prin noul hiatus și trecut prin tunelul submucos către noul orificiu unde este fixat, da? Și aceste reimplantări pot fi realizate și laparoscopic, cu rezultate similare cu cele obținute prin chirurgia deschisă. Da, și vedem aici că se taie complet. Da, el ieșea aici, da, venea așa, avea un traiect scurt, se taie, se duce mai sus și se face un traiect, da? Vedem cum se vine pe aici așa mult mai aproape, da, de colul vezical. Da, deci foarte, foarte important. Vedem că a fost complet disecat, acest hiatus se închide, da? Amplasăm stentul sus aici și îl ducem, da, până în porțiunea asta. Bun, vedem hiatusul închis, vedem cum este prins din nou ureterul, da, la veziculă și cum merge, atenție, da, până lângă aproape de col. Da? Deci asta este ce ni se spune despre reflux și despre tehnici, da? Deci foarte bine, Glenn Anderson, da? Când avansăm efectiv normal, da? Mai aproape de col, Politano-Leadbetter când trebuie reintervenție și se taie complet și procedura Cohen care este în X, da? Tunelizare încrucișată, unul se duce sus, unul sus. Bun, și cu asta terminăm, da, partea de reflux vezico-ureteral. Altceva chiar nu mai avem de discutat aici, sper că s-a înțeles. Totul este destul de simplu și nu sunt atât de... E totul logic, da? Adică totul ar trebui să aibă o logică. Da, ține minte Glenn Anderson, Cohen și Politano, Leadbetter, da? Bun. Mergem mai departe la alte malformații. Bun, hai să vedem alte malformații, da, ale vezicii urinare, da? Malformații congenitale. Vedem că
avem extrofia vezicală, care este rezultatul dezvoltării incomplete, da, a peretelui abdominal anterior, a centurii pelvine sau a peretelui anterior al vezicii urinare. Da? Deci extrofia vezicală, rezultatul dezvoltării incomplete a peretelui abdominal anterior, centurii pelvine, peretelui anterior al vezicii urinare și are ca rezultat expunerea peretelui posterior vezical prin peretele abdominal și dehiscența simfizei pubiene. Da? Deci dacă noi nu avem o dezvoltare completă, da, a peretelui anterior, a centurii pelvine și a peretelui abdominal anterior, atunci bineînțeles că se va vedea, da, peretele vezical posterior prin peretele abdominal, da, și vom avea o dehiscență a simfizei pubiene. Extrofia vezicală este o malformație rar întâlnită, apărând la 1 din 30.000 de copii la naștere, cu o preponderență masculină de 3:1. Pe lângă diformitate și incontinență urinară totală, sunt des întâlnite colonizare bacteriană și infecție de tract urinar. Da, deseori, reconstrucția totală a tractului urinar cu augmentarea a vezicii urinare și reconstrucția colului vezical este necesară pentru menținerea funcției renale și, bineînțeles, obținerea unei continențe urinare. De asemenea, atenție, este un risc crescut de adenocarcinom al vezicii urinare la acești pacienți cu extrofie, fiind necesară monitorizarea acestora pe tot parcursul vieții de către un urolog. Da, deci foarte mare atenție. Bun, altă malformație este persistența de uracă, da? Persistența uracăi, care se poate manifesta ca un sinus umbilical, un chist de perete abdominal, diverticul la nivelul domului vezicii urinare și fistulă veziculo-umbilicală. Da? Ele sunt cel mai bine tratate prin excizie simplă, da? Și persistența vestigiilor uracă este asociată cu, bineînțeles, din nou, modificări adenocarcinomatoase și vedem de asemenea că diverticulii congenitali, atenție, sunt dificil de diferențiat față de cei dobândiți. Da? În trecut, prezența țesutului muscular în peretele diverticului era considerată a fi un indicator al originii congenitale, dar în prezent această ipoteză nu mai este valabilă. Excizia diverticului simptomatic este tratamentul de erecție în majoritatea situațiilor. Da? Deci persistența de uracă nu e atât de gravă, da? Efectiv se excizează aceste structuri, ori chistul, ori diverticul, ori fistula, ori sinusul umbilical. Da? Dar atenție, aceste vestigii pot da această modificare, da, de adenocarcinom, da, deci canceroasă. Bun, și cu asta terminăm, da, toată partea de malformații congenitale, da, deci am făcut anatomia, evaluarea, malformațiile congenitale și vedem acum traumatismele vezicii urinare. Și ni se spune că leziunile vezicii urinare pot apărea ca rezultat al traumatismelor penetrante sau al contuziilor. Cauze frecvente ale plăgilor, atenție, la nivelul vezicii urinare, sunt traumatisme prin împușcare, înjunghiere și cele iatrogene. Da? Deci plăgi la nivelul vezicii, împușcate, înjunghiate sau iatrogene. De asemenea, vedem, da, că fracturile bazinului pot cauza perforarea peretelui vezical, fie prin marginea scuțită ale fracturii, fie prin fragmente osoase. Traumatismul contundent, precum în accidentele rutiere, provoacă o creștere bruscă a presiunii intravezicale, rezultând la contuzia sau ruperea peretelui vezical. Da, deci atenție la acest traumatism contundent, cum este în accidentele rutiere, pentru că avem o creștere bruscă a presiunii și vezica se poate rupe. Da? Contuziile vezicii urinare provoacă cel mai des hematurie, în timp ce rupturile vezicale pot avea ca rezultat extravazarea urinală intraperitoneală sau extraperitoneală. Da? Deci contuziile, da, loviturile puternice dau hematurie, în timp ce rupturile dau extravazare de urină. Rupturile vezicale traumatice sunt frecvent afectate și cu afectarea altor organe sunt frecvent asociate, cu afectarea altor organe pelvine și intraabdominale. Acestea fiind spuse, mergem mai departe la evaluarea traumatismelor și vedem că pacienții conștienți cu ruptură de vezică urinară se prezintă în general cu durere severă la nivel suprapubian sau pelvin și imposibilitate de a micționa, da? Deci durerea severă sau imposibilitatea de a micționa, da? Deci, durerea severă la nivel suprapubian sau pelvin și imposibilitatea de a micționa.
La pacienții inconștienți este esențial un grad ridicat de suspiciune în vederea stabilirii acestui diagnostic. Da, deci la cei inconștienți trebuie să avem un grad ridicat de suspiciune. Rupturile vezicale aproape inevitabil cauzează hematurie și dacă sunt asociate cu fracturi de bazin, trebuie suspectată o ruptură uretrală. Da? Deci rupturile de vezică, deși mai sus ni s-a zis că rupturile au ca rezultat extravazarea și contuziile provoacă cel mai des hematurie. Aici ni se spune că rupturile vezicale aproape inevitabil cauzează hematurie. Bine, cumva e și logică. Dacă contuzia ne dă, automat și ruptura o să ne dea, chiar dacă avem o extravazare, da? Și bineînțeles am zis, dacă sunt asociate cu fracturile de bazin, da, deci rupturile vezicale, trebuie să suspectăm și o ruptură uretrală, da? Investigație imagistică cu mare acuratețe pentru diagnosticul rupturii vezicale este cistografia. Da? Deci intrăm cu un endoscop și vedem vezicoa ruptă. Dacă sunt suspecte și leziuni uretrale concomitente, da, din cauza prezenței sângelui la nivelul meatului, o uretrografie retrogradă, atenție, trebuie efectuată pentru a exclude o ruptură uretrală înainte de cateterizare. Da, deci uretrografie retrogradă, da, pe meatul urinar, da, se introduce substanța de contrast și vedem, da, pentru a exclude o ruptură uretrală, atenție, înainte de cateterizare, da. Deci nu, da, sondăm înainte să, da, mai ales dacă vedem sânge la nivelul meatului, da, încercăm să facem această uretrografie retrogradă pentru a exclude o ruptură uretrală înainte de cateterizare. Pentru a evalua cistografia, atenție, aproximativ 350 de ml de substanță de contrast sterilă se introduc în vezica urinară la adulți, cateterul se clampează și se realizează o radiografie pelvină de bazin. Atenție, deci practic este o cistografie retrogradă, da, și aici, da, pentru că nu introducem substanța de contrast pe venă și așteptăm să apară în urină, da? Vedem că facem o cistografie cu 350 de ml de substanță de contrast sterilă introdusă în vezica urinară, da, la adulți, clampăm cateterul, da, deci pe sondă se introduce, atenție, și se realizează o radiografie pelvină de bazin. Bun. Pe lângă radiografiile realizate din incidența anteroposterioară pot fi efectuate și filme din incidență oblică sau laterală, da? Trebuie realizat și un film radiologic după îndepărtarea drenajului, deoarece acesta ajută la diagnosticarea aproximativ 15 dintre cazurile de rupturi vezicale. Da? Deci e posibil să vadă, da, rupturi vezicale, da, după ce drenăm, da, vezica. Bun. În A vedem o uretrografie retrogradă normală, da? Și substanța de contrast a fost injectată în timpul expunerii pentru a asigura evidențierea uretrei bulbare, membranoase și prostatice. Da? Deci s-a introdus substanța și se văd toate porțiunile. Da? În B și D avem rupturi ale uretrei posterioare la bărbat. Ok. Nu o să stau pe ele, că nu mă atrag și nici nu-mi dau seama foarte bine. Da? Aici vedem o ruptură intraperitoneală a vezicii urinare, acumularea substanței de contrast în cadranul superior drept al peritoneului. Ok. Și substanța de contrast evidențiază suprafața peritoneală și interfața cu intestinul. Ok, da, deci s-a dus prin vezică, a urcat sus în peritoneu, da? Bun. Am văzut cum evaluăm, da? Deci am văzut că diagnosticul rupturii vezicale este cistografia, da? Cisto se referă la vezicula urinară. Am văzut că dacă suspicionăm, da, leziuni de uretră, da, facem uretrografie retrogradă, atenție, da, pentru a exclude acestea înainte să cateterizăm. Pentru a face această cistografie, da, trebuie să introducem substanțe de contrast în vezică. Facem radiografia, da, și vom vedea defectele. Bun. Mergem mai departe și discutăm despre tratament, da? Și vedem că rupturile mici, atenție, extraperitoneale, pot fi gestionate prin menținerea timp de 1-2 săptămâni a unei sonde vezicale de tip Foley, fiind preconizată vindecarea completă. Da? Deci dacă avem o ruptură mică, da, extraperitoneală, punem sonda și o lăsăm acolo și aceasta se va vindeca de la sine, da? Dacă, atenție,
avem rupturi intraperitoneale sau extraperitoneale mari sau complicate, va necesita intervenție chirurgicală. În ce constă intervenția? Ea constă în explorarea chirurgicală a cavității peritoneale prin intermediul unei incizii la nivelul liniei mediane abdominale, da, efectuată cu grijă pentru a evita hematomul pelvin. Da, deci când avem da, rupturi intraperitoneale sau unele extraperitoneale mari sau complicate, da, vom deschide și vedem ce este acolo. Da, vom inspecta atent vezica urinară, vom sutura vezica cu fire resorbabile și amplasăm un cateter care să asigure un drenaj urinar adecvat. Da? Deci explorăm, inspectăm, suturăm, amplasăm cateter. Din cauza faptului că rupturile vezicii urinare sunt frecvent asociate cu afectările altor organe intraabdominale, intervenția se realizează ca parte a unei laparotomii exploratorii. Da, am zis în prima parte explorare chirurgicală a cavității. Da? Bun. Și cu asta, da, am văzut și partea de traumatisme, am văzut intervențiile care se fac, da, nu e nimic atât de important, dar ține minte acea cistografie, da, și acea uretrografie retrogradă, da? Bun. Mergem mai departe și discutăm despre bolile inflamatorii, da? Și vedem printre ele că prima este cistita bacteriană. Bun, și vedem, da, la cistita bacteriană că pacienții prezintă simptome urinare iritative care includ, bineînțeles, disurie, polachiurie, imperiozitate micțională, nicturie și, dacă inflamația este suficient de severă, hematurie macroscopică. Da? Deci, micțiuni dureroase, micțiuni frecvente și în cantități mici, senzație, da, de a micționa, micțiuni noaptea, da, care ne trezesc din somn și dacă avem inflamație suficient de severă, va fi prezent sânge, da, macroscopic în urină. Febra, atenție, este un simptom neobișnuit în cistitele necomplicate. Da? Deci cistita necomplicată nu vine cu febră, iar prezența acesteia poate să indice o infecție, atenție, foarte importantă, a tractului urinar superior. Da? Deci foarte, foarte important. De asemenea, știm că cistita bacteriană este mult mai frecventă în rândul doamnelor, deoarece bacteriile ajung în vezica urinară pe uretra mai scurtă, da, pe cale ascendentă. Studiile indică faptul că orificiul vaginal extern devine colonizat cu organisme din tubul digestiv înainte de apariția cistitei. Da? Deci din tubul digestiv ajung în orificiul vaginal extern și, da, prin uretra mai scurtă ajung la vezică. Femeile care sunt predispuse la infecții de tract urinar recurente pot fi mai sensibile la infecții din cauza aderenței bacteriene crescute la mucoasa lor vaginală și la mucoasa vezicii urinare. Da? Deci pot avea, da, această aderență bacteriană mai crescută. Atenție la bărbați, cistita bacteriană este în general rezultatul evacuării incomplete a vezicii urinare. Da? Deci dacă se întâmplă la bărbat, de obicei avem, da, un rezidu postmicțional. Cele mai frecvente bacterii patogene sunt bacilii gram-negativ din familia Enterobacteriaceae, bla bla bla. Da? E. coli, peste 80% din toate infecțiile de tract urinar. Da? Deci E. coli, peste 80%, da? Tract digestiv, vagin, vezică. Bun. Evaluarea include un sumar de urină pentru a determina prezența bacteriilor, leucocitelor și hematiilor. Da? Deci facem sumarul de urină, vedem dacă avem bacterii, dacă avem leucocite, bineînțeles, și hematii. Pentru un diagnostic precis este necesară o probă de urină colectată în mod corespunzător, da? Evitând contaminarea ei accidentală, da? Pentru această cultură cu antibiogramă. Da? Deci trebuie colectată cum trebuie. Da? Antibioticul inițial este ales empiric, în general un medicament cu spectru larg împotriva gram-negativilor. Ulterior, tratamentul antibiotic este adaptat în funcție de rezultatul uroculturii, da? Și spectru sensibilității. Da, deci vedem ulterior cum adaptăm acest antibiotic în funcție de ce găsim. Cu terapie adecvată, simptomele ar trebui să dispară în 3-5 zile. Evaluarea ulterioară a tractului urinal, inclusiv cistoscopia, atenție, deci facem o cistoscopie și investigații radiologice, este indicată la copii, la bărbați și femeile care nu răspund la antibioterapie sau care au infecții multiple recurente. Da? Deci dacă nu a dat roade antibioterapia și medicația, da? Facem o evaluare ulterioară a tractului urinar cu cistoscopie, investigații radiologice, da? Dar la copii, la bărbați, la femei care nu răspund la antibioterapie sau care au infecții
multiple recurente, da? Bun. Scopul evaluării este de a detecta cauzele corectabile ale infecțiilor recurente. Deci încercăm să vedem care sunt cauzele, da, ce trebuie tratate și o să le vedem, da, în acest tabel cu 1.000.000 de cauze, da? De fapt nu e 1.000.000, sunt 942.634, da. Da, deci tabelul 29.1. Vedem de asemenea că carcinomul ar trebui luat în considerare la pacienții ale căror simptome iritative persistă chiar și după sterilizarea urinei. Da? Deci dacă avem o urină normală, da, fără bacterii și totuși avem aceste simptome iritative, atunci putem lua în calcul și un cancer. Da? Pentru a preveni bacteriemia, manipularea tractului urinar trebuie temporizată până la vindecarea infecției acute. Da? Deci nu ne băgăm, da, să manipulăm tractul urinar dacă încă avem o infecție acută. Ce evaluare trebuie făcută la adulți? Da? De ce evaluarea la adulți include? Avem CT cu secvențe urografice, da? O investigație ce coroborează examenul CT cu o radiografie abdominală post-contrast pentru a contura ureterele. Pe lângă acest CT cu secvențe urografice avem ecografie renală, citologie urinară, atenție, citoscopia și eventuala, da, o cistouretrografie retrogradă atunci când este suspicionat refluxul veziculo-ureteral. Da? Deci când avem, da, când suspicionăm un reflux, facem această cistoureterografie, da, retrogradă și vedem, da, cum se prezintă. Da, și mare atenție, copiii sunt în general evaluați printr-o ecografie renală și o cistouretrografie, da, retrogradă micțională, da? Bun. Da, și repet, la adulți, da, avem CT cu secvențe urografice, da, adică CT plus RX abdominal cu contrast, post-contrast, de fapt, pentru a contura ureterele, ecorenală, da, citologie urinară, citoscopie și această, da, cistouretrografie micțională, da? Bun. Vedem că deși cistoscopia are o utilitate redusă în diagnosticarea cistitei bacteriene, da? Deci nu are niciun rost să facem scopie, ea poate evidenția prezența unui neoplas sau unui calcul și poate sugera o obstrucție a colului vezical. Da? Deci, deși ea are o utilitate redusă, da, în a vedea această cistită, da, poate vedea, da, neoplasmul sau calculul. Și hai să vedem acele, da, cauze urologice care pot fi tratate, da, în infecțiile urinare recurente. Da? Că am zis că scopul evaluării este de a detecta cauzele corectabile, da, în aceste infecții recurente. Păi bineînțeles, cauză avem infecțiile, da? Deci dacă avem infecții urinare recurente, trebuie să tratăm infecțiile. Trebuie să tratăm hipertrofia prostatei, trebuie să tratăm stricturile de uretră, litiaza, prostatita cronică bacteriană, refluxul veziculo-ureteral, da? Corpii străini, infecția rinichiului displazic sau atrofic, diverticulul uretral, necroza papilară, fistula vezico-vaginală sau vezico-intestinală, chistul de uracă, duplicație sau ectopia uretrală, abscesul perivezical. Deci pe toate noi trebuie să le tratăm. Bineînțeles că nu o să stau să le mai repet, pentru că cam tot ce-ți vine la minte, cam toate le intră aici, dacă trebuie corectate, da? În infecțiile urinare recurente. Bineînțeles că tratăm infecțiile, hipertrofiile, stricturile, litiazele și orice altă, da, cauză care ne poate da o infecție recurentă. Dacă avem necroză, că avem diverticul, că avem fistule, că avem persistența de uracă sau chis de uracă, duplicație sau ectopie ureterală, da? Deci mi se par foarte abscesul, da? Corpii străini, refluxul. Bineînțeles că trebuie tratate toate astea ca să nu mai avem infecții, da? Bun. Da, deci asta a fost cistita bacteriană, ce am discutat aici. Da, atenție, E. coli, peste 80% din cazuri. Hai să vedem cistita interstițială. Această cistită interstițială este un sindrom de etiologie necunoscută, caracterizată prin durere hipogastrică și simptome urinare iritative. Deci, cistita interstițială are etiologie necunoscută, avem durere în hipogastru, da? Și simptome
urinare iritative. Afectează predominant sexul feminin și este dificil de tratat. Putem vedea ocazional hematurie microscopică, atenție microscopică, da? În mod tipic, uroculturile sunt negative și pentru bacterii și virusuri și fungi. Citoscopia ne va evidenția peteșii submucoase, da? Glomerulații și rar ulcerații ale mucoasei sau leziuni Huner, da? Deci un ungur a venit aici, da? Care nu știe ce caută, dar are o etiologie necunoscută, da? El umblă pe aici, da? Da? Deci ulceri sau leziuni Huner. Da? Ulcerații ale mucoase, Huner, da? Cauza, etiologie necunoscută, da? Durere hipogastrică, simptome urinare iritative, da? Dificil de tratat, sex feminin, da? Bun. Diagnosticul cistitei, da, interstițiale este de excludere. Da? Deci încercăm să excludem această boală, adică să ajungem la ea prin excluderea altor boli, da? Nu că excludem pe ea. Pe ea nu excludem, asta e problema, da? Deci, diagnosticul de excludere. Simptomatologia se ameliorează și se agravează periodic. Da? Mai repet încă o dată, la cistoscopie cel mai important ce ni s-a zis până aici, da? Peteșii submucoase, glomerulații și rar ulcerații ale mucoasei, ulceri, leziuni, Huner. Bun. În unele cazuri, durerea, respectiv frecvența micțiunilor pot fi epuizante. Examenul histologic va arăta o inflamație cronică și în cazuri severe avem o veziculă fibroasă și contractată. Atenție, carcinomul in situ poate cauza simptome iritative în cazul unui pacient cu urină sterilă și se exclude prin citologie urinară și biopsie. Cistoscopia din nou poate evidenția ulcerații Huner sau glomerulații după hidrodistensia vezicală. Deci umplem vezica cu apă și vedem, da, glomerulopatiile, acelea păteșile submucoase și ulcerațiile Huner. Biopsia, din nou se repete, inflamație cronică, fibroză și infiltrație, atenție, mastocitară. Opțiunile terapeutice pot include distenia vezicală sub anestezie generală și instilația endovezicală a diferitelor substanțe, da, incluzând sulfoxidul de dimetil, heparina și amitriptilina, da? Ce face? Duce la ameliorarea temporară a simptomatologiei această terapie, da? Deci putem face distensia vezicală sub anestezie, da? Deci o umflăm și băgăm în vezică, da? Diferite substanțe, da? Sulfoxid de dimetil, heparină și amitriptilină, care aparent duc la reducerea, ameliorează, da, simptomatologia. Cistectomia parțială, urmată de cistoplastia cu augmentare cu intestin și cistectomia totală cu derivație pot fi indicate în cazul pacientelor cu simptomatologie severă și o vezică intens contractată. Da? Deci putem să tăiem parțial din vezică și să facem o cistoplastie de augmentare cu intestin, da? Să o reconstruim, sau facem o cistectomie totală cu derivație, da? Și poate rezolvăm ceva. Bun, da? Astea sunt bolile inflamatorii. Deci avem o cistită bacteriană și o cistită interstițială. Da, bun, mergem mai departe și vedem bolile degenerative ale vezicii. Bun, și la bolile degenerative vedem, da, că începem cu fistula vezicală, da, pe care știm că am mai întâlnit-o, da, la alte capitole, da, și vedem că fistula vezicală, da, vedem că fistula între intestin și vezică se produce cel mai frecvent în următoarele situații, da, și ține minte, da, când avem o diverticulită sigmoidiană, în neoplasme, în boala Crohn și traumatisme abdominale penetrante. Da, știm de ce în diverticulită, în neoplasme, bineînțeles, e de la sine înțeles, în boala Crohn o să vedem de ce apar aceste fistule, adică știm că avem o afectare, da, inflamatorie a intestinului și în traumatismele abdominale penetrante, da, care probabil unde se formează, da, probabil o aderență, da, o comunicare și poate duce la fistulă mai departe. Da? Pacienții care prezintă fistule au frecvent infecții urinare, da, hematurie, pneumaturie sau fecalurie, da? Pentru că fistula în funcție de localizarea ei poate da fecalurie, pneumaturie, hematuria, da, dacă sângerează și infecțiile urinare, da,
din cauza florei bacteriene. Testele care pot detecta fistula urinară includ, da, și avem clismele cu substanțe de contrast hidrosolubile, da, și vom vedea trecerea clismei, da, substanței cu care se face clisma, o vom vedea cum trece în vezică, da, cistografia, da, putem să facem tot așa cu substanță de contrast, da, cistografia clasică, cistoscopia, atenție, putem să vedem fistula direct sau un examen CT fără cateterizarea vezicii. De ce? Pentru că vom vedea aer care va confirma diagnosticul. De obicei, tratamentul include rezecția porțiunii de intestin afectată, de se taie intestinul, ori se reanastomozează, ori se face o colostomă, în funcție de cât de grav e și de ce etiologie are, iar marginile fistulei sunt debridate și închise. Da? Bun. Și vedem că dacă avem fistule vezico-vaginale, da, pot apărea post-intervenții chirurgicale sau în urma necrozei cauzate de presiune în cazul unui travaliu prelungit. Da? Deci foarte important, ele apar post-intervenții chirurgicale, aceste fistule vezico-vaginale sau în urma necrozei cauzate de presiune, da? Atât de mare este presiunea încât, da, se face o necroză în timpul travaliului. Da? Incontinența urinară, atenție, este simptomul comun prezent, este, da, prezent în mod tipic și continuu. Da? Deci incontinența urinară este în mod tipic continuă, da, și este prezentă. Bineînțeles că e prezentă dacă e continuă. Da? Deci avem o incontinență urinară continuă. Diagnosticul se stabilește cu ajutorul cistografiei și cistoscopiei, da, vedem direct sau facem grafia și vedem că acest UIV sau pielografia retrogradă bilaterală, atenție, sunt uneori necesare în vederea evaluării tractului urinar în eventualitatea unei obstrucții sau fistule ureterovaginale. Da? Deci facem acest UIV, da, l-am mai menționat, sau pielografie retrogradă bilaterală, atenție, acestea sunt uneori necesare, da, pentru a evalua tractul urinar în eventualitatea obstrucției sau fistulei, da, ureterovaginale, atenție, da? Deci vedem dacă avem o obstrucție ureterală sau fistulă ureterovaginală. Da? Bun. Fistulele mici pot necesita investigații suplimentare, cum ar fi instilarea endovezicală cu albastru de metilen, urmată de montarea unui tampon intravaginal în vederea evidențierii scurgerii. Da? Deci dacă sunt niște fistule foarte, foarte mici, introducem albastru de metilen în vezică, da? Și un tampon intravaginal pentru a vedea scurgerea. Atenție, cura unei fistule vezico-vaginale simple poate fi efectuată printr-un abort vaginal. Da? Deci prin abort vaginal se poate sutura da, această fistulă. Bun, și mergem mai departe. Da? M-am bălbuit un pic aici. Mă ajunge oboseala, am cer scuze, da? Da, nu e nimic atât de complicat la fistule, da? Deci putem avea fistule intestino-vezicale, da? Între intestin și vezică sau între vezică și vagin, da? Deci intestin, vezică, vezică, vagin. Am văzut, da, ce se face la ele și cum se face. Bun, mergem mai departe și vorbim despre incontinența urinară. Bun, și legat de incontinența urinară, vedem că aceasta se definește, da, ca pierderea involuntară de urină. În funcție de simptomatologia asociată pierderii de urină, ea se clasifică în incontinență de efort, prin imperiozitate, prin prea plin sau incontinență totală. Da? Incontinența de efort survine din cauza creșterii presiunii intraabdominale la tuse, la râs, strănuți sau încordarea musculaturii abdominopelvine și etiologia acestea constă în scăderea rezistenței la nivelul colului și al uretrei. Da? Deci avem o rezistență, da, mai scăzută la nivelul colului vezical și al uretrei. Da? Incontinența de efort. Incontinența prin imperiozitate este un simptom iritativ în care pierderea de urină este precedată de imperiozitate micțională, pacientul neputând să ajungă la timp la toaletă din cauza instabilității vezicale cu contracții involuntare. Atenție, da? Deci avem simptom iritativ cu contracții involuntare, da? Pacientul simte nevoia, simte că trebuie să urineze foarte, foarte tare, da? Și nu mai ajunge la baie. Incontinența prin prea plin, atenție, apare în cazul în care vezica este în retenție și se golește necontrolat.
Retenția de urină poate fi cauzată de obstrucția evacuării urinei sau de imposibilitatea vezicii de a se contracta. Da? Deci prin prea plin avem din cauza unei obstrucții sau dintr-o imposibilitate de a se contracta. Da? Deci foarte, foarte important la această incontinență prin prea plin, da? Bun, și continuăm. Și mai avem incontinența totală, care se definește ca situația în care există o scurgere continuă a urinei și este caracteristică unei fistuli, da? Unei fistule, pardon, de exemplu, fistula vezico-vaginală, da? Și, bineînțeles, pierdem urină prin vagin. Bun. Mergem mai departe și vedem evaluarea. În evaluarea incontinenței, elementul esențial este constituit de anamneza minuțioasă. Se va nota volumul de urină pierdută, activitățile și simptomele obstructive asociate. Întocmirea unui calendar micțional și de incontinență, referitor la frecvență, momentul și severitatea pierderilor urinare, este de mare ajutor. În mod particular, atenție, în cazul în care pacientul folosește tampoane absorbante, se va nota numărul și gradul de saturație al acestora. Da, de asemenea, anamneza se va axa și pe medicația folosită, eventualele traumatisme, intervenții la nivelul pelvisului sau ale tractului urinal, nașteri dificile, procese maligne, atenție, disfuncții neuromusculare, diabet, infecții și tranzitul intestinal anormal, foarte, foarte important, iar la bărbați evaluarea funcției erectile și ejaculatorii poate evidenția o disfuncție neurologică, da, care poate cauza și această incontinență. Da? Deci, în anamneză ne gândim la tot ce ne putem, la tot ce ne trece prin cap. Da? Medicație, traumatism, intervenții, nașteri dificile, cancere, disfuncții neuromusculare, dacă este diabetic, cu pierdere poate da nervoasă la locul respectiv, da, cu neuropatii, dacă are infecții da, de tract urinar și tranzitul dacă este anormal. Și am zis la bărbați, funcția erectilă, ejaculatorie, da, pentru a vedea disfuncții neurologice. Bun. La examenul obiectiv se va acorda o atenție specială examinării abdomenului, regiunii lombare, pelvisului și rectului. Da? Deci inspectăm foarte, foarte bine toată zona. Da? Deci abdomen, regiune lombară, pelvis și rect. Sensibilitatea perianală, atenție, și tonusul sfincterian anal, precum și funcția senzorială, motorie și reflexe ale extremităților inferioare trebuie evaluate. Da? Atenție, femeile cu suspiciunea de incontinență urinară de efort vor fi examinate în poziția de litotomie. Da? Foarte, foarte bine de reținut acest lucru. Da, este poziția ginecologică, poziția de litotomie, da? Cu picioarele da, pe masa ginecologică. Bun. Da? Deci, repet, sensibilitatea perianală și tonusul sfincterian anal, precum și funcție senzorială, motorie și reflexă la extremitățile inferioare trebuie evaluate, da? Pentru a decela vreun simptom neurologic, atenție, da? a celor nervi. Am zis că femeile vor fi examinate în poziție de litotomie. Bun, vedem, examinările de laborator vor include, bineînțeles, sumarul de urină, urocultură și o citologie dacă este indicată, da? Dar ține minte sumar de urină, urocultură și citologia doar dacă este indicată. Alte investigații, putem vedea acel volum rezidual rămas în vezică, da? Deci măsurarea PVR, citoscopia și evaluarea urodinamică. Da? Iar tractul urinar superior va fi evaluat doar în cazul în care există o indicație și nu de rutină. Da? Deci nu facem de rutină la incontinența urinară da? Evaluarea tractului urinar superior. Da? Mare atenție, da? Măsurare PVR, urodinamică și cistoscopie. Da? Nu uităm da? De acest volum post-rezidual și de evaluarea urodinamică. Bun. În ceea ce privește tratamentul, da? Cauza incontinenței va dicta managementul terapeutic și vedem că dacă avem o instabilitate a detrusorului fără să asociem o obstrucție sau un proces malign, da? Sau infecție sau o patologie neurologică care să ne afecteze da, contractilitatea, da? Deci dacă avem doar o instabilitate a acestui detrusor, fără obstrucție, fără malignitate, fără infecție, fără patologie neurologică, se poate trata, atenție, în mod eficient cu anticolinergice, da? Cum ar fi
și aici trebuie să reținem oxibutinină, da? Sau ditropan. Da? Foarte, foarte important, da? Pentru a relaxa detrusorul, da? Deci dacă avem instabilitatea lui, trebuie să-l relaxăm, bineînțeles. Da? Deci important, ține minte, da? Oxibutinină, da? Foarte, foarte important. Da? Sau ditropan. Atenție, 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 da? Deci este un anticolinergic, da? Și relaxează detrusorul, da? Care dacă este instabil nu permite, da? Stocarea urinii, da? Deci foarte, foarte important. Bun, dacă avem o incontinență urinară de efort, ea se tratează prin repoziționarea anatomică a colului vezical și a uretrei, da? Deci foarte important. Și se pot folosi una din numeroasele proceduri existente, da? Dar ține minte, da? Dacă avem incontinență urinară de la efort, repoziționăm colul și uretra, da? Deci ieșirea, da, din vezică. Și vedem procedura Marshall-Marchetti-Kranz. Atenție, da? Utilizează un abort chirurgical anterior în care se disecă vezica și uretra de pe peretele posterior al simfizei pubiene. Fire groase de sutură resorbabile se plasează prin fascia vaginală pe ambele părți ale uretrei și ale colului vezical. Da? Și aceste fire se fixează pe fața posterioară a simfizei în vederea repoziționării și fixării superioare și anterioare a colului și uretrei. Da? Deci disecăm vezica și uretra de pe peretele posterior al simfizei pubiane și, da, plasăm prin fascia vaginală pe ambele părți fire groase de sutură și le punem, da, pe fața posterioară a simfizei undeva mai sus, da? Le fixăm superior și anterior, da? Pentru a facilita aceste lucruri. Da? Deci vedem în această procedură Marshall-Marchetti-Kranz plasarea firelor absorbabile lateral de uretră și colul vezical și vedem aici aspectul, da? Deci lateral de uretră și de col. Aici avem colul. Da? Aici este uretra, lateral punem firere și ce facem? Ridicăm mai sus, da? Prindem mai sus. Da? Deci foarte important. Da? Și vedem cum repoziționăm aici, da? Unde am repoziționat? Mai sus, da? Deci se va ridica, da? La această fascie vaginalis, da? Deci foarte important. Asta e toată procedura, da? Deci efectiv se prinde, da? Se înconjoară colul și uretra, da? Și se trage mai sus și așa evităm, da, să mai pierdem la efort. Dacă nu o să mai fie, da, acest traseu aici, nu o să mai fie așa, o să fie, trebuie să meargă mai sus. Bun. Așa, unde am rămas? Aici am rămas, da? Bun. Suspensia colului vezical, atenție, se poate realiza de asemenea printr-o procedură cu abort dublu, transvaginal și suprapubian. Da? Deci se poate face și printr-o procedură și cu abort transvaginal și suprapubian. Atenție, procedura STEMI-RAZ, deci procedurile STEMI și RAZ, oare chiar ăștia sunt STEMI? Nu e STEMI, da, e STEMI. Ok. Da, deci continuăm. Procedurile STEMI și RAZ, precum și altele similare, efectuate prin abort vaginal, atenție, presupun plasarea de fire neresorbabile de ambele părți ale colului vezical. Da, deci se pun în colul vezical fire. În cadrul procedurii STEMI se plasează o grefă vasculară dacron pe sutura din apropierea colului vezical în vederea consolidării ei și în procedura RAZ, firele de sutură sunt trecute sub formă de spirală prin țesutul situat lateral de colul vezical, interesând totodată ligamentul uretropelvic. Dar în ambele proceduri amintite sunt folosite și incizii suprapubiene. Ok, și în spatele simfizei pubiene se trece un tunelizator dinspre incizia suprapubiană spre cea vaginală. Ambele capete ale firelor de la nivelul colului vezical vor fi trecute prin tunel astfel până la nivelul inciziei suprapubiene, iar firele de susținere vor fi legate deasupra fasciei anterioare a drepților abdominale, având o tensiune suficientă în vederea refacerii anatomiei locale, dar fără să deformeze, obstrueze sau să comprime uretra. În unele cazuri, intraoperator se montează o cistostomă, da, pentru a drena postoperator. Ulterior, când pacientul începe să urineze, va facilita, da,
evacuarea completă a vezicii fără acel post-rezidu micțional până când vezica își rea activitatea normală. Ok, deci suspendăm colul vezical, da? Deci îl ducem undeva sus. Da? Și am zis că se poate face printr-o procedură cu abort dublu, transvaginal și suprapubian. Da? Deci plasăm fire neresorbabile de ambele părți ale colului. La acea STEMI se plasează o grefă în apropierea colului vezical, da? Pentru a-l consolida. În procedura RAS, firele sunt trecute pe sub formă de spirală, prin țesutul situat lateral de colul vezical și interesează și ligamentul uretropelvic. Ok, în ambele proceduri am zis că sunt folosite incizii suprapubiene și am văzut că în spatele simfizei se trece un tunelizator dinspre incizia suprapubiană spre cea vaginală. Capetele firelor de la nivelul colului sunt trecute prin tunel, da, și ajung suprapubian, da, de la partea vaginală și sunt legate deasupra fasciei anterioare a drepților abdominal, da? Deci practic legăm firele, da, și facem această suspensie a colului, da? Da, având o tensiune suficientă în vederea refacerii anatomiei, dar fără să deformeze. Da, se poate face cistostomă. Da, deci aceste proceduri STEMI și RAS practic prind colul și îl ridică printr-un tunel, da? Printr-un tunelizator din acela, îl duc și îl prind, da, de fascia anterioară a drepților abdominali. Ok, am înțeles. Bun, deci asta este toată ideea cu această procedură și bănuiesc că are undeva, da? Ăsta e tunelizatorul, se prind firele, da, în jurul ar trebui să se prindă în jurul, da, în jurul colului, îmi cer scuze. Da, deci aici ar trebui cumva să se prindă firele, aici se și prind și se trec, da, prin acest tunelizator și se prinde fascia anterioară a drepților abdominali. Bine. Make sense. Voiam să văd unde sunt firele exact prinse aici, dar nu le arată foarte bine. Dar astea sunt cumva prinse. Într-una este prins de țesutul din jur și într-una este în formă de spiral, așa, de X. Da, deci în RAS firele sunt trecute sub formă de spirală prin țesutul lateral de col, da, interesând și ligamentul, da, și la STEMI se plasează o grefă vasculară dacron pe sutura din apropierea colului în vederea consolidării acesteia. Ok. Deci se suturează colul cu o grefă vasculară dacron. Da, deci, ca să citești ce spune aici, la STEMI, zice că avem o imagine laterală prezentând trecerea ligaturii dinspre incizia suprapubiană, da, prin incizia vaginală, da, deci vedem cum trece cu acest tunelizator. Da, în imaginea laterală cu tunelizatorul și al doilea capăt al suturii suspensoare pregătit pentru a fi trecut, da, aici, și denotat grefa dacron, care e asta, ok, și procedura STEMI completă cu poziția corectă a colului vezical, da, și vedem imaginea laterală, da, și l-am ascensionat. Deci e aceeași chestie, da, deci se trece pentru a nu, ca să avem această grefă aici, ca să nu lezeze cumva firele. Și în cealaltă nu se mai pune această grefă, dar se trec firele, da, în spiral, așa, tot ca să nu lezeze, da, ca să nu facă o tensiune foarte mare, da, în cea RAS, da, formă de spirală și prin țesutul situat lateral, da, interesând și ligamentul uretropelvic și acest ligament, probabil, porțiune din el când va ascensiona, va funcționa exact ca grefa, da, ca să consolideze bine. Ok, bun. Mergem mai departe, da, deci sper că s-a înțeles despre aceste tehnici STEMI și RAS. Da, deci practic doar suspendăm colul vezical și îl prindem, da, printr-un abort dublu, transvaginal și suprapubian, îl prindem de fascia anterioară a dreptului abdominal. Bun. Și în RAS avem fire de subtură sub formă de spirală, în STEMI avem grefa vasculară, da? Bun. Avem fire neresorbabile, da, în ambele.
Mergem mai departe și vedem că incontinența urinară de efort la femei asociază incompetență sfincteriene uretrală și scăderea rezistenței uretrale, da? Îmi cer scuze. Da. I'm tired. Deci, incontinența urinară de efort la femei, asociată incompetenței de sfincter uretral și scăderea rezistenței uretrale, deci asociată cu acestea, se tratează printr-o procedură transvaginală de montare a unei bandelete. Atenție, da? Deci dacă avem o incontinență asociată cu incompetența sfincterului uretral sau scăderea rezistenței uretrale, da? Atunci degeaba ridicăm noi colul sau facem această cum se cheamă că îmi scapă, această repoziționare anatomică, da? Că nu ne ajută. Da? Trebuie să folosim aceste bandelete. Unde am rămas? Da? Deci putem folosi aceste bandelete, da? Când avem incompetență și scăderea rezistenței. Această procedură este una de suspensie, atenție, și suspendăm colul, dar în care fascia sau peretele anterior vaginal sunt modelate asemenea unui hamac în jurul uretrei. Ok. Da? Deci, pe lângă suspensie, da? Modelăm, da, fascia sau peretele anterior vaginal, deci ori fascia vaginală, ori peretele anterior, asemenea unui hamac în jurul uretrei. Prin creșterea tracțiunii ascendente a firelor atașate bandeletei, se restabilește coaptarea și este astfel crescută rezistența uretrală. Bun. Și vedem că în prezent, în tratamentul incontinenței urinare de efort la femei, sunt preferate bandeletele transvaginale disponibile comercial, da? Bun. Da, bun. Deci am zis suspendăm colul, da? Și folosim o bandeletă care exact ca o plasă de hernie, da? Pentru a prinde, da, fascia sau peretele anterior, da, să le modelăm ca un hamac în jurul uretrei, da? Ok, și prin creșterea tracțiunii ascendente, da, a firelor atașate bandeletei, da, deci avem bandeletele care se prind așa în sus, în jurul uretrei, da, aici avem uretra, aici avem bandeleta care am scris acea plasă, da, care se înfășoară așa în jurul ei, da, bun, și modelăm, da, și fascia sau peretele anterior vaginal ca un hamac în jurul ei, da, se restabilește coaptarea și este astfel crescută rezistența. Da? Deci cumva o începem să o întărim cumva, da? Ca și cum am pune, da, o fașă elastică. Și vedem că în prezent, în tratamentul incontinenței urinare de efort, sunt preferate, da, bandeletele transvaginale disponibile comercial. Bun, nu mai insist pe astea că nici nu le știu foarte bine explica și nici nu văd atât de mare importanță, atâta timp cât ține minte de această bandeletă, da? Și exact cum se întâmplă cu procedura, nu văd importanța să știm exact pașii și așa. Da, deci incontinența urinară de efort la femei, incompetență sfincteriană, care se asociază, da, cu incompetența sfincterelor uretrale și scăderea rezistenței, se face, da, cu montare de bandeletă. Bun. La bărbați, managementul tonusului uretral scăzut constă în montarea unui sfincter urinar artificial, care este reprezentat de o proteză care include o manșetă ce înconjoară uretra bulbară, un rezervor care conține lichid și pompă la nivelul scrotului, da? Iar manșeta produce rezistență uretrală adecvată și în momentul în care pacientul dorește să urineze, va utiliza pompa în vederea transferării lichidului din manșetă în rezervor, da? Deci la el se pune ca un sfincter bionic, așa ca să spun. Da, o proteză înconjoară uretra bulbară, atenție. Da, și rezervorul acesta conține lichid, îl umflăm și îl desumflăm când vrem să mergem la toaletă. Bun. Și cu asta mergem mai departe. Da, nu uităm numele procedurilor. Procedura Marshall-Marchetti-Krantz, da, de ridicare, da, a colului, de repoziționare anatomică, da, a colului mai sus. Nu uităm de procedura aceasta Stamy și Raz, da, și alte nume proprii, da, nu prea avem cu care să ne confruntăm, da, deci ține minte cele mai scurte, da, Stamy și Raz, da, Stamy folosește grefă vasculară, Raz fire sub formă de spirală, da, în ambele trebuie incizii suprapubiene, da, știm, dublu abort transvaginal și suprapubian. Bun, și cu asta terminăm și incontinența urinară și continuăm cu
Atenție, foarte, foarte important subiectul, disfuncția vezicală neurologică. Bun, da? Și vedem disfuncția vezicală neurologică. Vedem că micțiunea reprezintă un proces complex ce necesită o bună coordonare între diferite etaje ale sistemului nervos central, somatic și vegetativ, da? Respectiv de trusori și sfincterele vezicii urinare. Da? Deci foarte, foarte important. Da? Deci mușchiul care, da, facilitează, care se relaxează pentru a, da, a primi urină și pentru a o, da, evacua, sfinctere și sistem nervos central, somatic și vegetativ. Pe parcursul umplerii, atenție, vezica se relaxează, da, în vederea stocării volumului de urină. Această capacitate de a stoca un volum crescut de urină fără a-și crește presiunea, da, se numește complianță. De asemenea, pe parcursul umplerii, tonusul sfincterian este crescut. Da? În timp ce se umple, tonusul la sfincter este crescut, da? Deci el stă închis, nu pierde urină. Micțiunea normală este una voluntară ce implică o coordonare complexă la nivelul detrusorului și a sfincterului. Aceasta începe cu relaxarea sfincterului extern, atenție, urmată de relaxarea și deschiderea colului vezical, respectiv de contracția detrusorului. Da? Deci se relaxează sfincterul extern, apoi, da, se deschide și se relaxează colul, da? Și apoi se contractă detrusorul. Da? Bun. Contracția normală este suficient de lungă pentru evacuarea vezicii. Da? Cât se contractă, da, se va evacua vezica. La nivelul sistemului nervos central avem o serie de conexiuni integrate la nivel înalt între centrele ce controlează micțiunea. Și atenție, avem cortexul motor cerebral, avem ganglionii bazali, avem cerebelul, nucleii pontini și nucleii din măduva sacrată. Atenție, da? Deci vorbim de măduvă sacrată. O să vedem că nu-i neapărat chiar așa. Da? Deci atenție, cortex motor, ganglioni bazali, cerebel, nucleopontin, nuclei din măduva sacrată. Atenție! Acești centri, da, realizează conexiuni. Inervația periferică a detrusorului, da, a mușchiului, da, care se relaxează și se contractă pentru a goli vezica, este una parasimpatică, da? De unde vine ea? Din S3 și din S4, da? Deci la detrusor vine S3 și S4. Trigonul și colul vezical sunt sub control simpatic din T11 L2, da? Deci foarte important și asta, da? Deci detrusorul S3, S4, trigonul și colul vezical, atenție, sunt sub control simpatic și sunt T11 L2, da? Bun. Sfincterul extern, atenție, care este somatic, este inervat în principal de S2 prin nervul rușinos. Deci foarte, foarte important, da? Și vedem că o disfuncție la oricare dintre aceste etaje poate duce la apariția vezicii neurogene. Bun? Bun. Și o să vedem ce înseamnă fiecare. Da? Și vedem foarte, foarte bine aici. Da? Deci avem detrusorul cu mușchiul, da? Avem trigonul care știm că are rol în reflux, da? Să prevină refluxul, da? Prin strângerea acestor orificii ureterale externe. Da? Avem sfincterul intern, da? Aici și sfincterul extern. Da? Deci foarte important. Detrusorul S3, S4, da? S3 plus S4, trigonul, atenție, și colul vezical, da, inervate simpatic, da, deci trigonul și colul, atenție, da, vezical sunt T11, L2, da, și sfincterul extern care este somatic este inervat în principal de S2 prin nervul rușinos, da, deci acesta este somatic, atenție, și este de S2. Da? Deci foarte, foarte important prin nervul rușinos. Da? Deci avem simpatic, trigon și col, detrusorul parasimpatic din S3 și o parte din S4, sfincterul extern, da, am zis somatic, da, inervat de S2. Bun. Și continuăm și vedem efectele leziunilor neurologice asupra funcției vezicii urinare. Da, pe astea n-avem cum să le... Nu o să stau să le găsesc nicio legătură, nici nimic, le învățăm ca atare. Cine vrea să învețe tabelul acesta, it's my guest, să găsească, da, relații între ele. Bun.
Și vedem, da, efectele leziunilor neurologice asupra funcției vezicii, da, și vedem leziunea și rezultatul investigațiilor urodinamice, ce se întâmplă, da. Deci când avem niște leziuni deasupra trunchiului cerebral, vom avea contracții vezicale involuntare, da, asta o putem asocia cu ce? Contracții vezicale involuntare date de detrusor, da, dar detrusorul vedem că are parasimpatic S3, S4, da, dar ține minte, da. Deci, contracții vezicale involuntare. Leziuni medulare deasupra de S2, bineînțeles va afecta, da, S3, S4, da, nu vor mai avea funcție. Vedem că avem contracții vezicale involuntare de asemenea, cu sfincter neted sinergic și sfincter striat disinergic. Da, de sfincterul neted este sfincter intern, sfincterul striat este sfincterul extern. Da, deci acest sfincter extern este disinergic. Atenție, da? Bun. De ce sfincterul neted este sinergic? Pentru că trigonul și colul vezical, da, inclusiv da, sfincterul neted, care este un pic lângă nivelul colului, da, va fi inervat de T11, da, L2 și nu va fi afectat. Da? Deci asta are o logică. Dacă avem tumori cerebrale, vom avea un detrusor hiperreflex și incontinență urinară. Atenție, da? Deci detrusor hiperreflex în tumori cerebrale. Da? În leziune am văzut că avem contracții vezicale involuntare. Da? Bun. În boala Parkinson, la fel, avem un detrusor hiperreflex, micțiuni frecvente imperioase și incontinență de imperiozitate. Atenție, deci în Parkinson avem și incontinența de imperiozitate. Sindromul Shy-Drager. Avem tot un detrusor hiperreflex, foarte, foarte important. Da, ce este sindromul Shy-Drager? Este atrofie multisistemică, da, sau tetrapareză spastică, boală neurologică degenerativă, da, determinată de degenerarea celulelor nervoase. Da? Deci în această tetrapareză spastică vom avea, da, un detrusor hiperreflex de asemenea, da? Ca și în boala Parkinson. Dacă avem leziuni deasupra T6, da, vom avea o disreflexie autonomă, da? Deci toate o să fie cu problemă. Deci dacă avem deasupra T6-ului, vedem că va distruge tot în jos. Nu înțeleg de ce am menționat exact acest T6 și nu T7 sau, mă rog. În scleroza multiplă, din nou afecțiune, da, a sistemului nervos, avem un detrusor hiperreflex, micțiuni frecvente și imperioase, da? Deci similar aproape, da, cu boala Parkinson, da? Bun. În diabetul zaharat avem senzație alterată, da, știm de acea neuropatie, o contractilitate vezicală scăzută, flux urinar scăzut și urină reziduală, da? Cumva makes sense. În tabes dorsalis. Da, vedem ce este tabes dorsalis, l-am mai menționat la un moment dat, dar este, da, un neurosifilis, da, terțiar, atenție, da, e o consecință a neurosifilisului caracterizată, da, de degenerare, da, de o degenerare lentă, da, ale tracturilor neurale, da, în special ganglionul dorsal, da, al măduvei spinării. Bun, deci știm că este o degenerare nervoasă, da, și vedem lipsă de senzație și scăderea contractilității. În herpes zoster, da, atenție, nu avem nimic legat de, da, de detrusor, da, de lipsă de senzație sau așa, avem doar micțiuni frecvente imperioase și retenție de urină. Dacă avem afectarea unui disc vertebral, putem avea, da, detrusor areflex. Da, deci probabil printr-o compresie pe vreun nerv pierdem, da, din reflexul, dar trebuia să se menționeze măcar ce disc vertebral ca să știm, da, probabil S3, S4, da, dacă ni se spune de detrusor, da, deci probabil, da, mă rog, continuă. Chirurgie radicală pelvină ne poate da o retenție de urină și mielodisplazie, atenție, retenție de urină și disfuncție vezicală, da? Cumva sunt logice, sunt, da, nu știu ce să zic, dar nu... Deci dacă vreți să le mai vedeți, sugerez să mai dați o dată, de 2 ori, de 3 ori înainte să ascultați tabelul. Nu o să stau acum să-l repet și să-i găsesc explicații, da? Nu înțeleg de ce e neapărat T6 aici, nu înțeleg toate chestiile astea. Cumva it makes sense, dar da. Bun, bun. Dacă știm foarte bine, da, inervația periferică, că e dată de S3 și parte din S4, da, fiind parasimpatică, trigonul și colul, da, simpatic, T11, L2 și sfincterul extern, da, S2 prin nervul rușinos și este somatic, da,
cumva putem, da, putem să legăm lucrurile între ele, da? Recomand să mai vedem o dată. Da, da, o să mai repet încă o dată. O să zic, da, leziuni deasupra trunchiului, contracții involuntare, leziuni complete deasupra S2, contracții involuntare cu sphincter netted sinergic, atenție, pentru că el are, da, o inervație, da, mai de sus, da, și sphincter striat disinergic, da, pentru că vedem, el este dat de S2, nervul rușinos, tumori cerebrale, da, boală Parkinson, sindrom Shy-Drager, scleroză multiplă, la toate avem detrusorul, da, hiperreflex, da, la tumori avem incontinență, da, la scleroză, atenție, și boală Parkinson, vedem micțiuni frecvente și imperioase, atenție la boala Parkinson adăugăm și incontinență de imperiozitate, da, probabil și pentru că merge mai greu pacientul, da, are iritație până ajunge la baie, da, va pierde urină. La leziuni deasupra T6, disreflexie autonomă, diabet zaharat, știm, senzație alterată, contracție vezicală scăzută, flux scăzut și urină reziduală, tabes dorsalis, am văzut că avem, da, acel, da, sifilis, neurosifilis, da, lipsă de senzație, scăderea contractilității, herpes, micțiuni frecvente imperioase și retenție, afectarea unui disc A reflex și chirurgie radicală și mielodisplazie, atenție, retenție de urină și disfuncție vezicală. Bun, mai departe nu o să merg cu explicațiile la acest tabel, că nu-l văd rostul. Clasificare. Încercările de a evidenția diferitele disfuncții vezicale neurologice au dus la apariția multiplelor sisteme de clasificare, da? Dar vedem că sistemul conceput de Lapides este cel mai util pentru urologi, deoarece caracterizează disfuncția vezicală pe această disfuncție vezicală, da, pe baza evaluării urodinamice, da, ce am văzut noi în tabel. Și vedem că avem o vezică neurologică neinhibată, atenție, da, deci ca și clasificare, sau o vezică neinhibată reflexă. Ok? Deci sunt mai multe, îmi cer scuze. Da, deci el le clasifică așa, în funcție de aceste evaluări urodinamice, da? Vom avea o vezică neurologică neinhibată, care este aceea care are contracții necontrolate pe parcursul rumplerii, da? Și este un detrusor hiperactiv, da? Hiperactiv sau hiperreflex. Da, mă rog. Deci acest detrusor hiperactiv este deseori însoțit de capacitate de umplere scăzută, dar prezintă senzație normală și coordonare sfincteriană corespunzătoare, da? Iar pacienții acuză imperiozitate micțională, micțiuni frecvente și incontinență urinară pe imperiozitate, da? Deci foarte important. Leziunile neurologice asociate acestui tip de vezică neurogenă, da? Deci vezica neurogenă neinhibată, interferă cu inhibiția cerebrală a reflexelor vezicale și includ. Păi este neinhibată, dar... ok, leziunile interferă cu inhibiția cerebrală a reflexelor și sunt AVC-uri, paralizii, demență și scleroză multiplă. Da, deci vorbim despre acest detrusor hiperreflex, atenție, da? Deci avem Parkinson, avem scleroză multiplă, avem tumori, da? Sindrom Shy-Drager, da? Deci ăstea intră în această vezică neurologică neinhibată, da? Deci AVC-uri, paralizii, demență, scleroză. Bun. Vezica neinhibată reflexă, da? Deci asta este o vezică neurologică neinhibată, dar putem avea una reflexă, care eu m-aș fi gândit că intră aici la hiperreflexă, da? Dar apare nu. Da? Aceasta apare în urma traumatismelor medulare suprasacrate, mielitei transversale, tumorilor medulare și sclerozei multiple cu implicare medulară. Da, deci vezică neinhibată reflexă. Deci cea de sus era vezică neurogenică neinhibată, da? Dar nu zicea nimic de reflexă. Și ni s-a zis că da, avem unde interferează cu inhibiția cerebrală. Da? Aici neinhibată, dar reflexă, apare în traumatisme medulare suprasacrate, da? Cum este ăsta de T6 și vedem disreflexie, dar aici ne spune reflexă. Ok. Mielite transverse, tumori medulare și scleroză multiple nu mai stau. Deci acești pacienți au contracții necontrolate,
bazice ale detrusorilor care pot fi declanșate prin stimulare intrinsecă sau extrinsecă. În anumite situații, cum ar fi leziunile traumatice medulare înalte toracice sau cervicale, sfincterul este frecvent disinergic. Afecțiune, da, numită disinergism sfincter detrusor. Contracțiile detrusorului pot fi ineficiente, având ca rezultat golirea incompletă a vezicii urinare. La acești pacienți, senzația de vezică prea plină poate să lipsească, dar din cauza distensiei vezicale pot apărea reacții reflexe autonome, dar și la asta se referă reflexă, cum ar fi transpirație, cefalee, hipertensiune severă, spasticitate la nivelul extremităților inferioare. Și complianța vezicală poate fi normală sau scăzută. Ok. Deci ea se numește reflexă, apare în aceleași situații, da? Dar este dată în general de leziuni traumatice medulare înalte, da? Și avem acest sfincter disinergic, da? Ok. Și avem reflexe de transpirație, cefalee, hipertensiune, spasticitate. Ok. Și senzația de vezică plină poate să lipsească. Mă rog, nu stau să insist. Dacă vreți, șterg astea. Puteți să citiți treaba asta, mă cam depășește acum explicația, poate și prea târziu. Bun. Mai avem, da, vezică neurogenică autonomă. De ce am vorbit de neinhibată, așa, am vorbit de neinhibată reflexă și acum vorbim de neurologică autonomă, care prezintă contracții detrusoriene voluntare sau involuntare ineficiente, da, la acest test, da, urodinamic, da, la cistometrogramă. Bun, deci prezintă contracții voluntare sau involuntare ineficiente. Micțiunea poate fi susținută prin creșterea presei abdominale, dar de obicei volumul rezidual postmicțional este unul crescut. Da? Senzația micțională este scăzută sau absentă și complianța este variabilă. Acest tip de leziune neurogenică, da, este rezultatul leziunilor medulare sacrate, conului medular, sindrom de coadă de cal, afectării plexului sacrat în cazul traumatismelor, mielomeningocelului și chirurgiei pelvine. Ok, aici pot să înțeleg dacă sunt cele de jos, când nu simțim bine, dacă ne-a efectuat plexul sacrat. Da? Bun, deci cea neurologică autonomă. Leziuni medulare, con medular, sindrom coadă de cal, afecțiuni plex sacrat, mielomeningocel probabil în această zonă și chirurgie pelvină. Aici se pupă toate, da? Deci aici au sens, da? Deci avem o senzație micțională scăzută sau absentă, contracții voluntare sau involuntare, dar nu sunt eficiente, dar ineficiente, da? La această cistometrografie. Bun. Deci asta este cea autonomă, când avem probleme, da, la nivelul sacrului. Și mai avem vezica neurogenică senzorială, care este caracterizată prin scăderea sau lipsa senzației de micțiune, fără hiperreflexie, da, detrusoriană și capacitate vezicală mare. Și aceasta este consecința întreruperii transmiterii senzoriale dinspre vezică prin arcul reflex sacrat sau prin tractul spinal aferent. Și aici avem o problemă, da, din cauza neuropatiei, da, și avem tabes dorsal, diabet, siringomielină și anemie pernicioasă, da, deci aici este o problemă la nervul periferic care transmite, atenție, semnalul, da. Bun. Deci la cea senzorială, da, aici este simplu, da, tabes dorsal, diabet, siringomielină și anemie pernicioasă. Da, siringomielina asta este un chist care se formează la nivelul măduvei și probabil, da, întrerupe conexiunile, da? Și anemia pernicioasă, da, știm că poate da deficite neurologice. Bun, și mai avem o pareză vezicală de tip motor, atenție, da? Care apare rar. Și pacienții cu această patologie nu prezintă activitatea detrusorului, senzația micțională este prezentă și are o capacitate normală sau crescută. Da? Deci, efectiv, aici singura problemă este paralizia detrusorului. Și acest tip de veziculă poate fi cauzată de poliomielită, traumatisme, mielomeningocel și alte anomalii. Ok. Bun. Deci, repet, avem vezica neurogenică neinhibată, da? Este cea care are contracții necontrolate în timp ce se umple, da? Și acest detrusor hiperactiv este însoțit de capacitate de umplere redusă, da? Senzație normală, dar avem coordonare sfincteriană necorespunzătoare, da? Au imperiozitate, micțiuni frecvente, incontinență prin imperiozitate.
Leziuni neurologice, am zis, interferă cu reflexele, da, leziunile lor și includ AVC, paralizii, demență, scleroză multiplă. Cea neinhibată, atenție, reflexă, da, care dă reflexe, reacții reflexe autonome, da, pentru că lipsește senzația de vezică plină, da, ok, deci el nu simte, da, vezica plină, nu simte că trebuie să urineze, da, dar această distensie, da, pot da reacții reflexe, da, transpirație, cefalee, hipertensiune, pardon, și spasticitate la nivelul membrelor inferioare. Complianța vezicii poate fi normală sau scăzută, da, deci aici nu simte efectiv la vezica neinhibată, nu simte că se umple. La acești pacienți apar contracții necontrolate, fazice ale detrusorului, care pot fi declanșate prin stimulări, da? Bun, ei au un disinergism, ok. Și pot avea leziuni traumatice medulare suprasacrate, mielită, tumori sau scleroză multiplă cu, da? Deci problema aici e suprasacrată, atenție, da? Pentru că la cea autonomă este o problemă sacrată, da? Și este senzație micțională scăzută sau absentă și complianța este variabilă, da? Și avem la fel contracții detrusoriene voluntare sau involuntare ineficiente, da? Bun, asta este cea autonomă și este dată, da, de leziunile sacrate și tot ce ține de ele. Cea senzorială, am zis, nu avem senzație, fără hiperreflexie, capacitate de vezică mare, da, consecința întreruperii transmiterii senzoriale dinspre vezică prin arcul reflex sau prin cel spinal aferent. Da? Și avem o problemă, da, neurosenzorială, tabes, dorsal, diabet, siringomielină sau anemie pernicioasă. Și cea motor e dată de paralizia, da, detrusorului și am zis că senzația micțională este prezentă, capacitatea normală sau crescută, poate fi cauzat de polio, traumatisme, mielomelingocel sau alte anomalii. Bun. Și cu asta e totul logic acum, cât de cât să spunem. Mergem mai departe la evaluare și vedem că evaluarea aerodinamică în vezica neurogenă se bazează pe mai multe procedee. Și vedem că funcția detrusorului se testează, da, prin cistometrografia aceea, cu evaluarea durată, forță de contracție și complianță. Această metrografie arată de asemenea contracțiile neinhibate sau hiperreflexe ale detrusorului. Bun. Funcția sfincteriană este evaluată prin studii de presiune și EMG, asta știm, eficiența evacuării prin acel volum post-micționar rezidual. Da? Bun. Studiile micționale fluoroscopice ne evidențiază poziția anatomică a vezicii și a uretrei, stabilesc activitatea și coordonarea colului și identifică, da, dacă mai avem dacă avem acel reflux vezico-ureteral. Da? Bun. Deci, prin fluoroscopie, reflux, activitatea și coordonarea colului, poziția. Bun. Vedem că funcția senzorială este estimată, da, prin această cistometrografie și cu ajutorul întrebărilor adresate pacientului cu privire, da, la senzația de umplere și imperiozitate în diferitele momente ale efectuării investigației. Da, deci așa vedem și funcția senzorială. Și ni s-a spus la început. Da, dacă ține minte studiile, o să vedem. În completarea acestor studii se va efectua o ecografie renală cu scopul evaluării eventualelor hidronefroze, da, sau litiaze, în mod particular la pacienții cu traumatism medular cu risc de litiază. Da? Deci acești pacienți care au un traumatism la coloană, da, și au risc de litiază se va evalua pentru că știm, da, că acea da, obstrucție cu pielonefrită, da, cu o infecție foarte, foarte gravă, da, sub presiune. Bun, și creatinina serică se va recolta în vederea evaluării funcției renale. Hai să vedem foarte, foarte rapid și tratamentul și vedem că obiectivele tratamentului disfuncțiilor vezicale neurologice sunt reprezentate de conservarea funcției renale prin prevenirea leziunilor renale, da? Deci tratamentul, da? Reprezentat de conservarea funcției renale prin prevenirea leziunilor, normalizarea funcției tractului urinar pe cât posibil, în special cu privire la continență, evacuarea vezicii și prevenirea infecțiilor. Anticolinergicele, atenție, de exemplu, tartrat de tolterodină și clorură de oxibutină, această clorură de oxibutină, da, o ține minte, da, oxibutina pentru anticolinergic pe care am spus-o acolo, dar tratatul de tolterodină, tolea, nu știu cu ce să-l asociez. Ok, tolte, mă rog.
poate fi utilă în suprimarea contracțiilor neinhibate, atenție, ale detrusorului și îmbunătățirea complianței vezicale. Da? Deci anticolinergicele știm, am zis și atunci că se pot da, pentru a suprima aceste contracții, da, și îmbunătățirea complianței. Autocateterizarea intermitentă, da? Deci autosondajul intermitent, cu o gamă largă de aplicare, s-a dovedit a fi metodă eficientă, sigură și relativ ușoară pentru a asigura evacuarea vezicii. Datorită ratei semnificativ reduse de infecție, aceasta este preferată față de drenajul uretral sau suprapubian permanent cronic. Da? Deci sondarea asta, autocateterizarea intermitentă, da? Permite pacienților să facă asta singuri. Mulți pacienți necesită asocierea terapiei medicamentoase, da? Cu drenaj activ. Deci și anticolinergice și drenaj. Unii pacienți au vezici care se golesc insuficient, iar presiunea intravezicală este crescută. În cazul în care presiunea rămâne la valori crescute pe perioade lungi de timp, refluxul și infecția consecutive pot duce la alterarea funcției renale, mergând până la insuficiență renală chiar. Și este important să identificăm pacienții cu complianță vezicală scăzută, la care umplerea și stocarea au loc la presiuni crescute, da? Și vor cauza acest reflux vezico-ureteral. Intervențiile terapeutice sunt necesare pentru a preveni afectarea renală ireversibilă, atenție. Și opțiunile terapeutice care sunt tratamentul anticolinergic și autocateterizarea intermitentă, da, pe care am spus-o mai sus, și în cazul în care ele eșuează se va indica cistoplastie de augmentare vezicală cu ansă intestinală. Da, deci vom augmenta vezica, da, cu o ansă intestinală. Da? Alternativ, pacienții cu umplere și stocare la presiuni crescute pot fi tratați prin incizia endoscopică a sfincterului, da, denumită sfincterotomie. Da, și dacă tăiem sfincterul, ce se întâmplă? Păi această procedură favorizează incontinența, care poate fi gestionată cu ajutorul unui drenaj de tip prezervativ urinar, ce se conectează la o pungă colectoare. Da? Deci punem un prezervativ pe puță, el are incontinență mereu, da? Și se va conecta la o pungă colectoare. În trecut, sfincterotomia sau cateterul permanent au reprezentat modalități frecvent utilizate în tratamentul pacienților cu disfuncții micționale consecutiv traumatismului medular. Atenție, da? Deci cei care aveau traumatism medular, da, erau tratați cu sfincterotomie sau cateter permanent. Dar tendința acum este de augmentare vezicală și autocateterizare intermitentă. Da? Deci această augmentare cred că crește, da, capacitatea vezicii, da, la cei care au presiuni crescute și facilitează, da, să nu mai adică elimină, da, acest reflux vezico-ureteral. Bun. Indiferent de tratamentul utilizat, complianța pacientului, supravegherea sunt esențiale. Acești pacienți necesită evaluarea anuală a funcției renale, a anatomiei tractului urinar superior și cistoscopie. Deci, anual, funcția renală, anatomia tractului urinar și cistoscopie. Atenția tractului urinar superior, să nu dăm, da, să nu facem vreo insuficiență renală, da, vreun reflux sau așa mai departe. Da? Deci anual vedem funcția renală, anatomia tractului urinar superior și cistoscopie. Evaluarea urodinamică se repetă la nevoie în vederea identificării alterării funcției vezicale, ceea ce ar putea necesita modificări ale conduitei terapeutice. Da? Bun. Și mai avem afecțiunile maligne, pe care cred că o să le fac eu frumușel mâine și le adaug, da, la acest curs. Da, nu mai este mult, da, de fapt hai că le fac acum cât îmi e. Da? Vedem, da, afecțiunile maligne, carcinomul de vezică urinară este al 5-lea cel mai frecvent cancer în rândul populației din America, fiind de 2,5 ori mai frecvent la bărbați, da, de 2,5 ori. Prevalența în rândul fumătorilor este de 5 ori mai mare, atenție, da, carcinom de vezică, fiind însă asociat și cu carcinogeni cunoscuți în rândul lucrătorilor din industria materialelor plastice și industria de prelucrare a petrolului. Atenție! Carcinomul cu celule tranziționale reprezintă 85-90% din totalul tumorilor vezicale. Ține minte acest carcinom dacă a fost al doilea, da, la renal. Da? Deci ținem foarte bine minte, da, carcinomul cu celule tranziționale, dacă la renal primul era
clar, da, cu celule clare și apoi tranziționam, ei bine, la vezică nu-i nimic clar, este doar tranziție, da? Deci foarte, foarte important, carcinomul cu celule tranziționale, da, reprezintă la fel 85-90% din totalul tumorilor vezicale. Pot fi întâlnite și adenocarcinome, frecvent în asociere cu uracă patentă și tumori ale domului vezical, da? Deci când avem uracă și tumori ale domului, s-a mai discutat treaba asta, putem avea adenocarcinom, deci pot degenera. Inflamațiile vezicale cronice, atenție, în cazul purtătorilor cronici de sondă Foley, da, sau al infecțiilor vezicale cauzate de schistosomiază, atenție, se asociază cu carcinom cu celule squamoase. Deci foarte important, dacă carcinomul cu celule tranziționale este cel mai frecvent, purtătorii cronici de sondă Foley sau infecții vezicale cauzate de schistosomiază sunt asociați cu carcinom cu celule squamoase. Bun. Ca și evaluare, hematuria macroscopică nedureroasă este un semn frecvent întâlnit la acest pacient și am menționat, da, dar cu toate acestea, 20 dintre ei prezintă doar hematurie microscopică. Simptomele iritative micționale pot de asemenea indica prezența unei tumori vezicale. Da, deci dacă avem iritație, am zis, și nu avem infecție, ne putem gândi la o tumoră. Evaluarea hematuriei macroscopice include de obicei imagistica tractului urinar superior prin UIV sau urografie CT, da? Deci pentru a căuta de unde vine această hematurie, o să facem imagistica tractului urinar superior, cistoscopie, da? Ne uităm în vezică și citologie urinară. Atenție, cancerul de vezică se stadializează în funcție de profunzimea invaziei tumorale, da? TIC este carcinom în situs, TA, atenție, este tumoră non-invazivă papilară, da? Deci TA, tumoră non-invazivă papilară. T1 este o extensie în lamina propria, T2 invadează mușchiul, atenție, T3 invadează grăsimea perivezicală și T4 implică organe în vecinătate, da? Bun. Da? Deci ține minte acest T1 cu lamina propria, da? Dacă ține minte la stomac, lamina propria era înainte, da, de musculara mucoasă, ei bine aici lamina propria, da, este fix după uroteliu, da, deci după stratul funcțional, da, și înainte, da, de mușchiul detrusor, da, deci lamina propria este între uroteliu și mușchi, da, și T2 bineînțeles va fi mușchiul, T3 va fi grăsimea din jurul vezicii și T4 organe învecinate, da, deci foarte important. Ca și tratament, managementul carcinomului depinde de stadiul tumoral. În TA și T1, rezecția transuretrală este adesea singurul tratament necesar. Cu toate acestea, dacă tumora recidivează, chimioterapia intravezicală sau imunoterapia cu substanțe ca tiotepa sau cu BCG și mitomicin C pot fi utile. Da? Deci foarte important aici, tio, bacil și mitomicin. Da? Deci BCG, da? Tiotepa și mitomicin C, da? Din nou mitocanul vine să rezolve treaba, da? Deci, dacă tumora recidivează, da? Chimioterapie intravezicală, da? Vorbim de stadiul TA și T1, da? Sau imunoterapie cu substanțe ca tiotepa, cu bacilul Calmette-Guerin, da? BCG și mitomicin C pot fi utile. Vedem că BCG s-a dovedit a fi foarte util și în tratamentul celor în situ, da? Bun. Prin utilizarea acestor medicamente, rata de recurență se poate reduce cu până la 50%. Pacienții cu carcinom vezical cu celule tranziționale, da, cel mai frecvent, prezintă un risc crescut de apariția unor tumori secundare cu diferite localizări la nivelul vezicii, ureterului și bazinetului renal, da, deci se duc spre rinichi. Controalele periodice sunt obligatorii, dat fiind faptul că rata de recidivă la 5 ani poate să ajungă la 50%. Protocoalele de supraveghere includ cistoscopia și citologia urinară la fiecare 3-4 luni în primii 1-2 ani, ulterior cu scăderea frecvenței. Da? Deci, odată la 3-4 luni, da, de 3-4 ori pe an, mergem în primii 1-2 ani, da, să vedem cistoscopie, da, să vedem cum arată în situ, acolo unde era, și citologie. Bun. În prevenirea recidivelor, tratamentul intravezical cu BCG este cel mai frecvent utilizat. Da? Deci acest bacil Calmette-Guerin, da, este cel mai frecvent utilizat, da, ca substanță imunosupresoare. Da? Bun.
Deci vedem pentru recidive cel mai frecvent. Tratamentul începe cu o cură de 6 săptămâni de inducție, urmată de o perioadă de întreținere de 2-3 ani. Deci atenție, 6 săptămâni inducție, 2-3 ani întreținere. Bun, infecțiile sistemice apar, atenție, la un număr redus de pacienți, da? Deci face o imunosupresie, dar infecțiile apar la un număr redus de pacienți, iar febra, disuria și hematuria sunt un simptom frecvent pe parcursul tratamentului. Da? Deci, la acest bacil BCG, febra, disuria, da? Durerea la urinare și hematuria, da? Bun. Riscul de progresie către stadiu de boală musculoinvazivă, da? Deci dacă merge mai departe și invadează, da? Musculara, este relativ redus, atenție, sub 10% în cazul tumorilor TA și crește odată cu progresia stadiului T1 sau cu leziunile de grad înalt. Da? Deci foarte, foarte mare atenție. La cele non-invazive papilare este 10%, dar dacă este o extensie în lamina propria care este, da, foarte aproape de musculară, atunci va crește. Da? Bun. În cazul tumorilor vezicale musculoinvazive se recomandă cistectomie radicală, da? Deci se taie tot. În cazul pacienților de sex masculin presupune îndepărtarea vezicii, prostatei, grăsimii perivezicale și ganglionilor limfatici pelvini. Da? Deci și vezică și prostată și grăsime și ganglioni. La sexul feminin, atenție, vezică, perete anterior al vaginului, uterul și ganglionii limfatici, da? Deci este foarte, foarte grav la femei, da? Această rezecție radicală a vezicii, deci impune toată vezica, peretele anterior al vaginului, da? Cu care este în legătură ea și uterul și ganglionii limfatici. Rata de supraviețuire la 5 ani după cistectomiile radicale, atenție, pentru tumorile în stadiul 3 este de aproximativ 60%. Reconstrucția urinară poate fi utilizată prin derivație ileală la nivel cutanat, da? Deci se derivă, ceea ce înseamnă că pacientul trebuie să poarte o pungă de colectare a urinii. O derivație cutanată continentă, atenție, poate fi obținută de cele mai multe ori folosind colonul drept cu o porțiune de ileon cu extremitate eferentă cateterizabilă. Da? Deci putem face o derivație cutanată continentă din colonul drept cu o porțiune de ileon, atenție, cu extremitatea eferentă, da? Deci care pleacă cateterizabilă. Bun, și efectuarea unei derivații de tip neovezică ortotopică, atenție, permite crearea unui rezervor utilizând intestin detubularizat, anastomozat direct la uretră, da? Și această procedură evită derivația, da, cutanată sau necesitarea cateterizării, da? Deci foarte important, putem face o vezică nouă, da, pe care o legăm direct la uretră și, bineînțeles, ureterele le punem în această porțiune de intestin detubularizat. Da? Bueno, bueno, bueno. Și nu mai revin dacă vreți să vedeți ceva din explicații, dați un pic înapoi, da? Nu e nimic atât de complicat. Tabelul ăsta, da, dacă vreți să-l învățați, gata, mă dor ochii, mă doare capul, nu mai pot să continui astăzi. Dar mâine, da, terminăm, bineînțeles, cu penisul, uretra, testiculele și abilități practice, da? Și încheiem această carte drăguță de chirurgie, care pot să zic că este una dintre cele mai enervante, cele mai prost scrise cărți, dar în fine. Vă zic noapte bună, buenas noches, good night.